Elena aproape că nu-și amintea de mama sa, dar îi plăcea să stea în dormitorul părinților, la masa de toaletă și să-și pieptene părul. Pieptenii, sticlele cu parfumuri, pensulele, toate erau așezate la locul lor de 10 ani. Tatăl ei nu îndrăznea să se despartă de această ultimă amintire a soției decedate. El adesea se așeza pe pat sau pe un puf, privindu-se în oglindă cu o privire ciudată. Lua sticla de parfum. O mirosea. Tatiana Kariakina a murit brusc și în liniște, noaptea. Soțul nu a reușit să o trezească dimineața, a zguduit-o mult timp de umeri, a chemat ambulanța. Echipa sosită la apel a constatat decesul. Apoi, anchetatorii au anunțat și cauza. Acestea sunt pastilele ei, a spus ofițerul, luând un borcan gol de somnifer de pe noptieră de lângă pat. Iura a înghițit nervos. Da, acestea sunt pastilele soției mele. Ea dormea prost, uneori le lua înainte de culcare. Supradoză, a șoptit ofițerul în ureche colegului său. Trebuie să verificăm. Așa s-a aflat că Tatiana s-a sinucis. Ea știa bine doza și cu greu a greșit când, în acea noapte nefastă, a luat imediat 36 de pastile în loc de 2. Iura nu i-a spus nimic fiicei, Elena. Ea abia împlinise 8 ani. Era îngrozită de străinii din casă, de moartea mamei și de comportamentul ciudat al tatălui. Iura nu voia să o doboare pe fiică cu vestea despre plecarea voluntară din viața Tatianei. Înmormântarea a fost organizată cu mare pompă. Prieteni, foști colegi și rude au venit din alte țări. Toți plângeau, ștergându-și lacrimile cu batiste, privind la fața palidă a defunctei din sicriu, expus în sufragerie. Îi compătimeau și o îmbrățișau pe Elena, care era la fel de palidă. Fetița noastră, cum te descurci fără mămica iubită? Ei, nu-i nimic. Tatăl tău este bun. Dumnezeu să vrea. Veți depăși această durere. Te iubește. Nu te teme. Elena se simțea și mai speriată de toate aceste încercări de a o liniști. Unele rude le vedea pentru prima dată. Tatăl complet uitase de fiică, primea condoleanțe, făcea diverse aranjamente. Elena a găsit un colț retras pe verandă, s-a așezat pe podea, îmbrățișându-și genunchii. Voia să plângă, foarte mult, dar dintr-un motiv oarecare nu avea lacrimi. Așa a stat, privind șoferii de la căruța funerară care fumau lângă poartă, până când din casă a ieșit Denis Strelnikov, nașul ei. El se mutase de mult în străinătate, nu o mai văzuse pe nașa sa de 5 ani. În timpul uneia dintre ultimele sale vizite, i-a dăruit Elena un pandantiv cu perle. Elena purta pandantivul, fără să bănuiască de unde a apărut pe gâtul ei. Desigur, în cei 5 ani, uitase de Strelnikov. Întreaga zi, Denis a încercat să ajungă la nașa sa. Dar Iura a cerut ajutor cu bufetul sau cu altceva. A trebuit să ajute. Nu poți refuza un prieten care și-a pierdut soția. În cele din urmă, Kariakin l-a dus pe Denis într-o parte și i-a șoptit la ureche. Tatiana nu a murit de moarte naturală. A fost sinucidere. Strelnikov a făcut ochii mari. Iura! Taci! A șoptit Kariakin, ducându-le departe de ușă, în adâncul holului. Nimeni nu trebuie să știe, mai ales Elena. Strelnikov s-a încruntat și-a frecat bărbia. Ce s-a întâmplat? Tatiana a lăsat o notă. Iura a dat din cap. Nu, nicio notă, niciun indiciu. A fost bolnavă, suferea. Se pare că s-a săturat să lupte. O cunoști. Strelnikov a mers pe hol. Pașii lui erau tăcuți din cauza covorului roșu de pe podea. Cu mult timp în urmă, Tatiana se lăuda lui Strelnikov că a convins un designer celebru să-i dea aceste covoare pur și simplu, pentru ochii frumoși. Și iată că ele sunt pe podea, iar ea nu mai este. Moartea vechii prietene a fost pentru Strelnikov la fel de neașteptată și la fel de devastatoare ca și pentru Elena. El o înțelegea perfect pe fetiță. A dat din cap. Nu-i voi spune nimic. Tu vei spune, când va veni timpul. Iura i-a strâns mâna prietenului. Îți mulțumesc. Voi spune cu siguranță, când voi fi pregătit. Strelnikov a căutat-o pe Elena peste tot, dar fetița părea că s-a evaporat. A ieșit pe verandă să fumeze și a văzut o grămadă de păr castaniu ieșind de sub masa de cafea. Denis a zâmbit, s-a așezat în genunchi. Elena i-a ridicat ochii speriați. Te ascunzi? A întrebat el. Și eu vreau. Pot?
Elena s-a mișcat nesigur în partea cealaltă. Poți! Strelnikov s-a strecurat sub masă și-a pus pachetul de țigări în buzunarul sacoului și a suspinat. Atâția oameni, atâta zgomot. Ești și tu obosită de asta. Elena a dat din cap. Da, și-ți este foarte dor de mamă, nu-i așa? Mie dor. Elena a șuierat brusc. Din ochi au început să curgă lacrimi așteptate. Mama! A început ea să plângă. Mămica! Denis a îmbrățișat copilul, bătându-i ușor pe spate. Da, draga mea, plângi. Și eu voi plânge cu tine. După 20 de minute, amândoi au ieșit din ascunzătoarea lor, s-au scuturat și-au șters lacrimile cu batiste pe care Strelnikov le avea cu el. Au ocolit casa, au intrat pe ușa din spate în bucătărie. Bucătarul a ridicat sprâncenele, surprins. Ce faceți aici? Ne ascundem, a zâmbit sincer Strelnikov. Nu ne trădați, vă rugăm. El și Elena s-au urcat la etajul 2. Aici nu erau oaspeți. Doar cameristele se plimbau cu grijă pe coridor, udând florile și aranjând materialul de pe oglinzi. Mă vei ține de mână când vom merge la cimitir? A întrebat Elena nașul. Mi-e frică. Te voi ține, a răspuns Strelnikov, așezându-se în fotoliu lângă fereastră. Elena s-a apropiat de fereastră, s-a uitat la curtea goală și parcarea plină de mașini, la căruța funerară. Mama ta iubea foarte mult perlele, a spus brusc Denis. Te numea perla ei când erai mică. De aceea ți-am dăruit acest pandantiv. Elena a atins pandantivul cu vârful degetelor. Nu ne-am mai văzut de mult, a continuat Denis. Dar tu aproape că nu te-ai schimbat. Ești la fel de asemănătoare cu mama ta. Elena s-a încruntat, s-a făcut serioasă. Tata îmi spune asta des. S-a uitat trist la Denis. Că semăn cu mama, că sunt la fel de problematică. Strelnikov a oftat. Îți spune asta? Da, mi-a spus de 3 ori astăzi. El era extrem de indignat. Ce fel de vești sunt acestea? Strelnikov a vrut să-l învețe pe prieten cum să comunice cu fiica sa. Iese toată lumea, s-a alarmat Elena. Toți ies afară. Strelnikov s-a ridicat, a luat-o pe nașa de mână, așa cum promisese. Au coborât la etajul 1 pentru a-și conduce prietena și mama pe ultimul drum. Iura a refuzat să o ia pe Elena la cimitir, iar ea nu a insistat. Denis a rămas cu ea în casa care se golise brusc. L-a dus pe nașa în bucătărie, a servit-o cu ceai, a hrănit-o cu resturile de la bufet, a mâncat și el. Apoi a umblat mult timp prin grădină în compania ei, povestind tot felul de întâmplări vesele din trecut. S-au așezat pe o bancă. Elena, sătulă și obosită, a adormit pe umărul lui. Denis a încercat să nu se miște, ca să nu o trezească. El s-a lăsat pe spate și a adormit. După o oră, Iura a revenit, a luat-o în brațe pe fiică și a dus-o în dormitorul ei, a așezat-o pe pat. I-a mulțumit prietenului. Nu știu cum ai reușit, dar îți mulțumesc. Ea deja de 3 zile se comporta ciudat, se ascundea de mine, nu mânca și nu dormea cum trebuie. A pierdut-o pe mamă, s-a încruntat Denis, închizând ușa după Iura în camera Elenei. De ce îți numești fiica problematică? Ai înnebunit, Iura? Coriachin a zâmbit stângaci. Denis, nu știi tot ce am trecut aici. Nu trebuie să mă judeci. Sunt obosit. Strelnikov putea să-l înțeleagă. Tatiana s-a îmbolnăvit acum 2 ani. Și această boală s-a dovedit a fi nu tocmai obișnuită. Coriachina a fost diagnosticată cu depresie. Soțul a început a râs de ea, dar ce depresie? Era greu de numit pe Tatiana o femeie nefericită. Soț, o situație decentă, afacere, casă cu grădină, fiică, o siluetă superbă. Avea tot ce mulți puteau doar visa. Cu toate acestea, medicii insistau asupra diagnosticului și îi cereau lui Iura să se gândească la spitalizarea soției. A început să se îndoiască. Nu degeaba Tatiana a petrecut 2 săptămâni în pat, a pierdut apetitul, aproape nu dormea noaptea. Au internat-o în clinică, au externat-o după 10 zile. Iura, întâmpinându-și soția pe parcarea clinicii, a zâmbit. În fața lui era Tatiana, aceea pe care o iubea atât de mult, strălucitoare și fericită. A dus-o acasă. Tatiana s-a aruncat imediat să-și îmbrățișeze fiica, nu s-a despărțit de ea până seara,
A așezat-o la culcare și a citit o poveste de noapte bună. Iar dimineața a refuzat din nou să se ridice din pat. Iura a chemat medicul de familie. Acesta a dat un verdict sumbru. Soția dumneavoastră, Iura Alexandrovici, va trebui să se întoarcă în clinică, altfel perioada depresivă se va prelungi. Și din nou, Tatiana a plecat cu ambulanța. Elena mergea să-și viziteze mama cu bona ei, îi aducea desene și dulciuri. O ruga să se întoarcă cât mai repede acasă, pentru că tata a început să se certe. Iura, într-adevăr, părea că a înnebunit. O certa pe soție, numind-o proastă și slabă de caracter. O certa pe fiică, dacă aceasta se afla în apropiere. Tot timpul te agiți acolo unde nu trebuie. Nu mai asculta. A strigat el odată la Elena, când aceasta a intrat în biroul său și a auzit conversația tatălui cu avocatul. Elena nu a putut adormi mult timp în acea noapte. Apoi a avut un coșmar. A ieșit de sub pătură, desculță, a venit în biroul tatălui, să se așeze în poala lui și să se plângă. Dar Iura nu era în dispoziția pentru astfel de tandreți. Așa că Elena a ieșit în liniște, închizând ușa în urma ei. Apoi a plâns mult în patul ei, ghemuită sub pătură. Îi era dor de mamă. Iura îi lipsea răbdarea. La întreprindere au început probleme. Cineva fura produsele, cârnații. De câteva ori, Iura a concediat demonstrativ hoții, a instalat camere, a apelat la poliție, dar nu a obținut efectul dorit. Și în loc de cârnați, angajații au început să fure ingredientele acestora. Se frământa cu gândul la ce să facă, dar nu se putea concentra asupra afacerii din cauza soției. Tatiana a căzut în depresie, așa cum i se părea lui Iura, din senin. Era o dimineață obișnuită de ianuarie. Se pregătea să meargă la muncă, bea cafea și răsfoia ziarul local. Tatiana nu s-a coborât la mic dejun. Elena a mers să-și verifice mama. S-a întors, confuză. Tata, mama tace. Stă cu ochii deschiși și tace. Iura a făcut un sunet. Se pare că s-a obosit. Dacă ar ști de ce. Să doarmă Elena. Elena i-a adus mamei cafea în pat, când tatăl a plecat. A mângâiat-o pe cap. Dar în loc de mulțumiri, a auzit lacrimile ei. Cât de sătulă sunt de toate acestea. Nu mai pot așa. Puțin mai târziu, la consultația psihiatrică, Tatiana a recunoscut. Sunt obosită, doctor. Soțul meu nu mă iubește. Mi-a distrus viața. Iura nu înțelegea de ce era nemulțumită soția. O întreținea, ca și înainte. I-a transferat Tatianei jumătate din averea și compania sa, deși ea nu avea nimic de a face cu acesta. Iura și Tatiana s-au cunoscut la una dintre seriile caritabile. Ea, fiica unui bancher influent, a fost de acord să iasă la o întâlnire cu Iura, un moștenitor bogat. Toți șușoteau, observând dansul lor. O pereche frumoasă. Și chiar așa era. Iura o răsfăța pe Tatiana cu atenție și bani, a organizat o nuntă grandioasă, i-a dăruit lingouri de aur la nașterea fiicei. Și primii 3-4 ani au fost bine. Apoi au început certurile. Tatiana îl tot certa pe soț. Nu mă iubești, recunoaște. Nu mai minți. Iura nu înțelegea pretențiile soției. I se părea că a înnebunit. Și iată că un întreg consiliu de medici i-a confirmat temerile, internând-o pe Tatiana într-o clinică psihiatrică. După 2 ani, Tatiana s-a sinucis, înghițind pastile. L-a lăsat pe soț și pe fiică. În tot timpul tratamentului, în acești 2 ani, ea aproape nu a ieșit din cameră. Și tot timpul îi repeta soțului la fiecare ocazie. Nu mă iubești, recunoaște. Iura aștepta sprijin de la cel mai bun prieten și de la fiica sa visătoare. Și a primit o nouă doză de acuzații. Și asta, desigur, îl irita. Coriachin era obosit de acuzațiile nefondate, așa cum i se părea, aduse de soție, iar acum de Strelnikov. S-a prăbușit în fotoliul în care stătuse cu puțin timp înainte de Denis și a crăpat gâtul. Sunt obosit de toate acestea. Tatiana a înnebunit. S-a sinucis. Acum Elena. Pur și simplu sunt obosit. Denis s-a așezat în fața lui, a scos din buzunar un pachet de țigări. Iura a luat una din mâinile lui. Au fumat. Norii de fum se ridicau în sus, se dizolvau în tavanul cu candelabre de cristal. Trebuie să te aduni pentru fiica ta, a privit semnificativ la prieten Strelnikov. Trebuie.
Denis a plecat dimineața. Elena s-a trezit mai devreme și s-a despărțit de nașul ei în curte, înainte ca acesta să se urce în mașină. Strelnikov a ciupit-o de obraz. Tatăl tău nu te va mai supăra. Am vorbit cu el ieri. Totul va fi bine. Elena, nu te teme. Dar și tu promite-mi ceva. Elena l-a privit curioasă pe Denis. Ce să promit? Că vei fi o fetiță bună, că nu-l vei supăra pe tata. Voiam amândoi, acum este greu. Ajutați-vă reciproc. Bine? Elena a dat din cap nesigur. Bine. Strelnikov a luat-o de mână. A pus-o în interiorul cutiei. Elena a deschis cutia de catifea și a văzut cercei frumoși cu perle și o notă mică, ieșind de sub pernă. Pe ea, Strelnikov își scrisese numărul, ca nașa să-l poată suna. Apoi l-a îmbrățișat pe Elena, i-a strâns mâna lui Iura, care ieșise pe verandă. Iura a pus o mână grea pe umărul Elenei. Se pare că voia să o sprijine. Dar în loc de sprijin, Elena a simțit jenă și amenințare. Să-i spună despre asta s-a temut. A suportat în tăcere, până când nașul a plecat, iar tatăl s-a întors în casă, lăsând-o pe ea singură pe verandă. Promisiunile făcute prietenului, Iura le-a îndeplinit cu succes variabil. Atâta timp cât fiica era mică, reușea fără efort să obțină ascultarea ei. Adesea îi făcea cadouri scumpe. Elena a împlinit 13 ani când tatăl a dus-o în oraș în ziua ei de naștere și i-a arătat un penthouse într-un complex rezidențial de elită. Este al tău. Vei locui aici când vei crește. Elena mergea în tăcere după tată dintr-o cameră în alta și nu îndrăznea să-i reamintească că este frică de înălțimi și că nu vrea deloc să locuiască în penthouse. Iura părea fericit. Nu voia să-l supere, să-i strice tatălui dispoziția. La 14 ani, a avut propria ei cal. Elena prefera să observe caii de la distanță. Nu a visat niciodată să devină călăreață. Dar din nou nu s-a îndurat să-l contrazică pe tată. Mergea ascultătoare la lecții și chiar a reușit să participe la competiții, până când a căzut din șa la 16 ani. Iura își plănuise viitorul fiicei. Când își va termina școala, va merge la universitate undeva în străinătate. Se va căsători cu un băiat bun cu bani și va continua dinastia Koriakin. Îi plăcea că Elena acceptă cu supunere toate deciziile lui. El deja începuse să caute un soț pentru fiică, când totul s-a schimbat. În ziua ei de naștere, la 17 ani, Elena nu s-a coborât la oaspeți. Iura a urcat în camera fiicei, a bătut la ușă, dar nimeni nu i-a răspuns. Atunci a intrat în dormitor. A văzut fereastra deschisă și o lenjerie legată de piciorul patului. Iura a sărit în jos, împinând oaspeții. A făcut scandal paznicilor. Aceștia doar ridicau din umeri. Nu ne-am gândit că trebuie să supraveghem această parte a casei. Acolo nu este ieșire. Idioți! A strigat Iura și a alergat să verifice înregistrările camerelor de supraveghere. Elena ieșise pe fereastră cu aproximativ 3 ore în urmă, când Iura i-a cerut să se schimbe înainte de sosirea oaspeților. Unde a plecat? Întreba el furios paznicii. Unde? Arată-mi! Elena a ocolit gardul viu și a dispărut pe drum. Se pare că a mers spre oraș. Iura era furios. Fiica a făcut, totuși, ceva în stilul mamei ei. S-a mișcat, la fel ca și Tatiana. S-a urcat în mașină, a ordonat unei părți din paznici să meargă după ea. Iura nu știa de unde să înceapă căutările. A mers la școală, a vizitat pe rând toți prietenii fiicei, colegii de clasă. Elena nu era nicăieri. Iura a intrat în disperare. În minte îi treceau cele mai teribile scenarii. Elena sare de pe un pod, de pe acoperișul unui zgârie nori, se aruncă sub o mașină. A sunat la Strelnikov, i-a povestit ce s-a întâmplat. Denis a reacționat surprinzător de calm. Știu unde este. E bine. Nu te îngrijora. Iura a făcut ochii mari. Ce înseamnă știi? Elena m-a sunat recent. Am felicitat-o de ziua ei și, de asemenea, am întrebat-o unde este și ce face. Iura s-a înroșit. El însuși sunase fiica de cel puțin 100 de ori, dar Elena nu a răspuns. Strelnikov a avertizat. Nu-ți voi spune unde este Elena. Înțelegi, Iura, ar fi o trădare. Iura s-a înroșit și mai tare. A strâns telefonul cu degetele, dar atunci unul dintre paznici, care stătea pe scaunul din față, a spus.
Echipa noastră a localizat semnalul telefonului. Mergem. Iura s-a despărțit repede de Denis. A murmurat printre dinți. Mulțumesc, Denis. Navigatorul i-a dus la cimitir. Cel puțin, telefonul Elenei era cu siguranță aici. Iura a sărit din mașină. A alergat pe alea îngustă dintre morminte. Paznicii alergau după el. L-a văzut imediat pe Elena. Stătea lângă mormântul mamei. Iura, răsuflând greu, s-a apropiat de fiică, s-a așezat în spatele ei și a respirat zgomotos. Elena! Aceasta s-a speriat. S-a întors speriată. Tata, ce faci aici? A strigat Iura, ai nebunit să fugi de acasă într-o astfel de zi. Am vrut să-mi vizitez mama. Așa de rar venim aici. A încercat să se justifice Elena. Tatăl nu o asculta. Mama? Această trădătoare? Ți-am spus de 100 de ori de ce sunt împotriva vizitelor tale aici. I-a povestit Elenei despre pachetul de pastile găsit pe masa de toaletă a soției, când Elena a împlinit 15 ani. A fost greu pentru ea să accepte adevărul. A început să-i pună întrebări tatălui. De ce a făcut asta? De unde să știu? A răspuns Iura, iritat. A înnebunit. Nu degeaba a fost în spitalul de psihiatrie. Elena nu era mulțumită de acest răspuns. A desfășurat o întreagă investigație pentru a afla de ce mama a decis să-și pună capăt zilelor. A întrebat servitorii, paznicii, prietenii apropiați și cunoscuții familiei, dar nu a aflat nimic nou. Toți repetau la nesfârșit același lucru. Tatiana a înnebunit. Și atunci Elena a sunat la nașul ei. Rareori vorbea cu Denis. Totuși, acesta avea propria familie, propria afacere, propriile obligații. Elena nu voia să-l deranjeze pe acest om bun cu problemele ei. Denis, spre surprinderea ei, nu o considera pe Tatiana nebună. Ceva o deranja foarte tare. Nu știu ce, a suspinat el. Nimeni nu știe și nu va ști acum. Elena a început din nou să-i pună întrebări tatălui. Iura era iritat de aceste discuții despre soția sa. Nu voia să-și amintească nici de moartea Tatianei, nici de boala și tratamentul care au precedat această moarte. Toate acestea au lăsat deja o amprentă asupra reputației familiei și companiei sale. Era greu să-l facă pe presă să se liniștească, să nu mai inventeze povești despre infidelitatea lui și așa mai departe. Elena nu se dădea bătută. Mama spunea că tu nu o iubești, că ea este obosită. Îi reamintea ea tatălui pentru a câta oară. Ce înseamnă asta? Înseamnă că mama ta a înnebunit, a răspuns Iura, tăind friptura cu cuțitul. Poate că ai supărat-o și ai uitat? Iura a oftat greu, a lăsat tacâmurile deoparte. Degeaba ți-am spus adevărul. De 1000 de ori am regretat. Elena nu se potolea. Dar poliția a venit. Ce au spus? Nu poate o persoană să se sinucidă fără motiv. Trebuie să existe o cauză. Iura a lovit cu pumnul în masă. Elena a sărit. Gata, a strigat el, ștergându-și gura cu șervețelul. M-am săturat. Nu mai vreau să discut despre mama. Mai târziu, el i-a interzis fiicei să viziteze mormântul Tatianei la cimitir. Se temea de legătura dintre soție și Elena. Voia să o slăbească. Să nu permită ca Elena să crească asemănătoare cu mama ei. A făcut din fiică copia sa în tot. A dat-o la școala de echitație. A angajat tutori la economie. A încercat să discute cu Elena doar despre subiecte care îl interesau pe el. Politică, sport, muncă. Elena a devenit bâlândă și tăcută. Rebeliunea ei adolescentină s-a încheiat. A încetat să mai încerce să investigheze singură moartea mamei. Iura era fericit. Până când fiica a fugit de acasă. Mama nu este o trădătoare, a strigat Elena, ridicându-se în picioare. Tu ești trădător. Tu! Cum ai putut să-mi interzici să o vizitez? Iura i-a dat o palmă sonoră fiicei. Elena s-a clătinat, s-a apucat de obraz. Eu sunt trădător. A șuierat Iura, eu? A luat-o pe fiică de cot, a tras-o spre mașină. Tu ești trădătoare. Elena, tu! La fel ca mama ta. Și nu îndrăzni să spui că nu este așa. Tu știi că este adevărat. Coriachin a împins fiica în mașină. S-a așezat el însuși după ea. Șoferul i-a dus acasă. Oaspeții s-au uitat surprinși la ei când tatăl și fiica au intrat în sufrageria de la etajul întâi.
Ce s-a întâmplat, Iura? A întrebat una dintre invitate. Elena nu-i place sărbătoarea. Ce spuneți? A râs Iura, strângându-i mai tare mâna fiicei. Am fost doar undeva. I-am făcut Elenei o surpriză. Da, Elena. Elena a zâmbit slab. Da, tata. Oh, cât de interesant. A aplaudat o invitată. Atunci grăbiți-vă să vă schimbați și să veniți la noi. Nu mai pot aștepta să aflu ce este această surpriză. Iura a dus-o pe fiică în cameră, a pus-o sub supravegherea unui paznic. Elena s-a schimbat. Cu o săptămână înainte, tatăl îi dăduse o rochie. Urâtă, roz, cu volane. Elena nu suporta culoarea roz. Și înainte ar fi tăcut, dar acum totul din interior s-a revoltat. A împins cu furie oribilul roz în dulap, a scos din el un costum modest de gri închis, cu care mergea la școală. Când a coborât pe scări, Iura, privind la fiică, a scrâșnit din dinți. Colegii de clasă ai Elenei chicoteau. La Coriachin e atât de rău, încât nu are bani să-și cumpere o rochie fiicei. E clar de ce este atât de supărat astăzi. Iura i-a întins fiicei mâna, întrebându-i în șoaptă. Unde este rochia? Elena? Ce este asta? S-a rupt. A zâmbit Elena. Părea fericită, deși în interior tremura de frică. A-i contrazice tatălui era o noutate pentru ea. Oaspeții o felicitau pe sărbătorită, îi ofereau cadouri și flori, o sărutau pe obraz. Un bărbat, partener al lui Iura, a observat. Un costum puțin sumbru pentru ziua de naștere, nu-i așa? Nu ai dispoziție, Elena? Nu, a recunoscut ea sincer. Oaspetele s-a mirat. Așa? De ce? Tata nu a ghicit cu cadoul sau surpriza nu a reușit. Toate deodată. A privit Elena semnificativ la tatăl ei. Tata meu crede că mama este nebună și mi interzice să o vizitez. Îți dai seama? Oaspeții au tăcut. Muzicieni, văzând confuzia generală, au încetat să mai cânte. Iura a râs stângaci. Glumește. Deloc, a răspuns Elena serios. Nu glumesc. Veselia a părăsit în mod definitiv salonul casei Coriachin. Iuri a luat de pe un tăviu un pahar de șampanie de la un chelner care trecea pe lângă el și l-a golit dintr-o dată. Sunt nevoit să plec, le-a spus el oaspeților, îndreptându-se spre scară. Muzica! Unde este muzica? Muzicieni au început din nou să cânte un vals. Oaspeții s-au strâns într-un grup și șopteau, aruncând priviri către Elena. Ea a umblat neputincioasă prin salon, încercând să vadă măcar în o față înțelegere și sprijin în loc de judecată. Apoi a abandonat această idee și s-a dus în camera ei. Lumânările de pe tort în acea seară nu au fost stinse. Oaspeții s-au dispersat, fără a aștepta sfârșitul serii. Și îi poți înțelege. Chiar și gazda casei și sărbătorita au preferat să plece de la petrecere. Cameristele mâncau resturile bufetului în bucătărie, strângând încet decorațiunile. Elena plângea în camera ei. Iur stătea la masă în birou, răsfoind un dosar cu acte. În coșul de gunoi de la picioarele lui se afla o fotografie cu Tatiana într-un cadru. După ziua de naștere din august, pentru Elena a început ultimul an de școală. În față se profilau examenele, admiterea la universitate. Știa despre planurile tatălui de a o trimite în străinătate și nu se împotrivea. Cu atât mai mult după incidentul de la cimitir. Cu cât îl vedea mai rar pe tată, cu atât era mai liniștită. Iur gândea la fel. Își purta supărarea față de fiică, nu vorbea cu ea la micul dejun sau la cină, nu o saluta și, în general, făcea ca și cum Elena nu ar exista. Fără știrea ei, a aranjat mutarea fiicei în Europa. Plănuia să încredințeze o parte din companie spre conducere când se va întoarce. Iur vedea pentru fiica sa două căi posibile, o căsătorie avantajoasă și conducerea companiei. Părerea fiicei despre acest lucru nu-l interesa deloc. Coriachin considera că Elena este prea tânără și impulsivă pentru a lua decizii corecte și bine gândite, care vor influența întreaga ei viață. Fuga fiicei l-a convins și mai mult pe Iuri că face totul corect. Strelnikov nu era de acord cu prietenul său. Ești prea dur cu fata, suspina el în timpul unei conversații telefonice. Ea este încă un copil, chiar dacă are dreptul la propria opinie. Este o fată, iar tu aștepți de la ea faptele unui bărbat matur. Trezește-te,
Iura Coriachin doar râdea în răspuns. Elena va locui curând lângă tine. Educa-o cum îți place. Îți încredințez fiica în mâinile tale înțelepte. Denis. De asemenea, vom verifica dacă este atât de ușor să educi o fiică capricioasă. Nu mai discuta cu mine pe acest subiect. Te rog. Sunt obosit să mă cert cu toată lumea. Toată lumea știe cum trebuie să trăiesc, ce să fac, cum să ne duc fiica. Dar nimeni nu vrea să fie în locul meu. Să-mi îngrop soția, să fiu un etern țap ispășitor. Nu-i așa, prietene. E ușor să vorbești despre ce e corect când ai o soție iubitoare, copii, când afacerea nu se destramă. La școală, Elena nu se bucura de o popularitate deosebită printre colegi. Era evitată, considerată un paria. În ciuda tuturor oportunităților, Elena nu iubea shoppingul, nu se interesa de modă. Purta ceea ce părea confortabil. Îi plăcea să cumpere lucruri asemănătoare cu cele pe care le purta mama ei. Fetele râdeau de ea, iar băieții o considerau atrăgătoare și îi acordau Elenei o atenție sporită din cauza stării tatălui ei. Una dintre colege, Lera Kluchevskaya, o disprețuia în mod special pe Elena după ce un băiat mai mare, Misha Trapeznikov, de care Lera era îndrăgostită, a început să flirteze cu Elena. Misha nu a câștigat simpatia Elenei, a absolvit de mult, dar supărarea din interiorul Lerei înflorea în toată splendoarea ei. La orice ocazie, încerca să o rănească pe Coriachina. Iată că și acum, după ziua de naștere nereușită a Elenei, a început să râdă de ea, de îndată ce Elena a intrat în clasă. Elena, îmi pare rău pentru tine și pentru tatăl tău. E greu să trăiești cu cineva care a înnebunit. Elena a tăcut, a mers la o bancă liberă, a scos din geantă un caiet și un penar. Lera s-a așezat lângă ea, a început să o fixeze cu privirea. Elena, e adevărat că mama ta a înnebunit și a fost la spitalul de psihiatrie? Am aflat informații. E clar în cine ai luat. Clar nu de la tată. Poate că nu e fiica lui, nu? Elena a scrâșnit din dinți. Lasă-mă în pace. Vreau doar să vorbesc, a spus Lera, umflându-și buzele vopsite. Și tu nu vrei. De ce? Nu am dispoziție, a răspuns Elena, trăgându-și gluga pe cap. A sunat clopoțelul. Toată lumea și-a ocupat locurile și s-au ridicat. În clasă a intrat profesorul, Maxim Anatolievici. A trecut rapid cu privirea peste cei prezenți, oprindu-se asupra Elenei. Coriachina, ce fel de aspect este acesta? Unde este uniforma? A purtat-o la ziua ei de naștere. A observat ieri Maxim Anatolievici. A intervenit Lera, probabil că nu a avut timp să o spele. Ziua de naștere, s-a mirat profesorul. Nu a mai auzit vreodată ca cineva să poarte uniforma la o sărbătoare. Așa că despre ce vorbesc? A zâmbit Lera, enervantă. E ciudată, Maxim Anatolievici, spuneți. Ciudată, a dat din cap el, deschizând manualul. Bine, așezați-vă. La ce ne-am oprit? La logaritmii? După lecție, Lera a început și mai insistent să o irite pe colega ei. I se părea că profesorul i-a dat consimțământul, confirmând că Coriachina este ciudată. A adunat în jurul ei prietenele, Ecaterina Raspivalova, Polina Stupina și Eugenia Antipova. A povestit în șoaptă planul ei. După ore, fetele au înconjurat-o pe Elena când aceasta a ieșit din școală. Vorbeau toate deodată. Psihopată! Psihopată! Elena a zâmbit la început, a continuat să meargă în tăcere spre parcare, unde o aștepta șoferul ei. Dar cuvântul urât răsuna din nou și din nou aproape de urechea ei, uneori tare, transformându-se în țipete, alteori încet, aproape în șoaptă. Elena s-a încruntat. Destul! Cât mai trebuie? Nu vă este și vouă de ajuns? Psihopată! Au repetat Ecaterina, Polina și Eugenia, zâmbind. Psihopată! Lera s-a apropiat de urechea Elenei. Psihopată! Elena nu a mai rezistat, a accelerat pasul. Colegele nu au lăsat-o, au urmărit-o ca hiene care urmăresc o antilopă rănită. La parcare, Elena a văzut imediat mașina, a alergat spre ea. Urmând-o, Eugenia și Lera au alergat fără să se oprească. Psihopată! Râdeau ele cu bucurie. Psihopată! Șoferul, bătrânul Petrovici, a ieșit din mașină, a deschis ușa pentru Elena. La vederea lui,
Fetele s-au zăpăcit puțin, dar apoi au continuat să strige jignitor psihopată. Petrovici le-a aruncat o privire amenințătoare de sub sprâncenele lui cărunte. Lera a râs. Ce te uiți, bătrâne? Vrei să-ți pierzi locul de muncă? Petrovici a strigat. Du-te de aici! Lera a râs. A bătut-o pe prietena ei pe umăr. Hai, Eugenia! Nu ne mai rămânea decât să dăm peste un șofer psihopat. El este la fel de nebun ca toată familia lor. Pe drumul spre casă, Elena a tăcut. Petrovici, apropiindu-se de casă, a oprit mașina pe marginea drumului și s-a întors spre ea. Totul este în regulă. Elena i-a zâmbit slab șoferului. Da, totul este bine. De ce s-au năpustit asupra ta? A întrebat Petrovici, pornind motorul. Din cauza zilei de ieri? Elena a ridicat din umeri. Nu știa exact de ce colegii o urau. Cu siguranță nu din invidie. Ce să invidieze? Era obișnuită, chiar neatractivă. Nu știa să se îmbrace, să se machieze. Nu avea și nu a avut niciodată admiratori. Iar colegii care îi făceau avansuri Elenei o făceau la îndemnul părinților, dorind să obțină o parte din banii tatălui ei. Chiar și Coriachin se raporta cu neîncredere la pretendenții fiicei sale. Ea interzise Elenei să comunice cu ei. Iar adevărul era că, deși Elena se îmbrăca neatractiv, s-a născut frumoasă, foarte asemănătoare cu mama ei. Tatiana era și ea o femeie frumoasă. Oși mari de cerb, gât lung, nas mic și aristocratic. Iur s-a îndrăgostit de viitoarea sa soție din prima clipă, tocmai pentru că la acea seară de caritate, unde s-au cunoscut, Tatiana strălucea. Oamenii alergau după ea, la fel cum se întâmpla acum cu Elena. Fiica ei ar fi înțeles natura invidiei colegelor, dacă aceasta ar fi fost în viață. Iur nu-i plăcea să-și amintească trecutul, evita discuțiile despre soție, despre cum era ea. Cu mare dificultate, fiica lui de 8 ani l-a convins să păstreze măcar masa de toaletă ca amintire despre mama ei. Iur se gândea din ce în ce mai des să scape de acel obiect de mobilier pe care îl detesta. O vină prea mare îi provoca un singur aspect al lucrurilor soției. Elena, întorcându-se de la școală, s-a dus la ea și s-a așezat la teme. A coborât doar târziu seara, la cină. Iur stătea deja la masă. Nici măcar nu și-a ridicat privirea spre fiică, a continuat să mestec ceva și să citească ziarul. Elena a mâncat supa ei, a mulțumit cameristelor și voia să plece, când deodată Iur s-a trezit. Am aruncat acea masă. Un fior a trecut pe spatele Elenei. Ce masă? A mamei? Da, e ciudat că a stat încă în dormitorul meu, a râs Iuri. Nu sunt fan al machiajului. Elena s-a supărat. Cum putea el să dispună astfel de singură amintire despre mama ei, fără să se consulte cu ea? Puteai să mi-o dai mie. A strigat ea, iar în vocea ei erau lacrimi. De ce să o arunci imediat? E veche. A ridicat din umeri Iuri. Lemnul s-a uscat, balamalele s-au slăbit, oglinda este mată. Îți vom cumpăra una nouă. Elena nu a răspuns nimic. A plâns și a alergat sus. Cameristele, terminând curățenia, s-au adunat în bucătărie pentru a termina resturile cinei, abia ce-ai cu restul personalului și a se dispersa spre case. Petrovici a povestit despre colegii cruzii ai Elenei. Știu cât de mult o iubește pe mama ei, dar totuși fac așa ceva. Nu sunt copii, ci monștri. Atunci una dintre cameriste a suspinat greu. Da, și tatăl nu este mai bun. Să arunce un lucru atât de prețios pentru ea. Elena intra în camera lui în fiecare zi, pe furș, cât timp Iuri Alexeevici nu era acasă. Se așeza în fața acelei oglinzi, răsfoind lucrurile mamei ei. Un gest lipsit de inimă. Plângând toată noaptea, Elena s-a trezit dimineața ca o persoană nouă. A realizat clar că așteptarea compasiunii din partea tatălui era inutilă. Asta înseamnă că trebuie să o caute în altă parte. De asemenea, nu mai dorea să-l asculte necondiționat pe tată, încercând să câștige câteva firicele de aprobat și dragoste din partea lui. A decis să se raporteze la Iur la fel cum el se raporta la ea. Dimineața, la micul dejun, a cerut cameristei să-i aducă cereale dulci cu miere și o felie de tort. Iuri, terminând sucul de portocale, s-a uitat întrebător la fiică. Cereale? Tort? Ai înnebunit. Gândește-te la dinții tăi. Elena a zâmbit doar. Da, am înnebunit.
A mâncat cu plăcere tortul ei, a mulțumit cameristelor și a alergat la școală. Nemulțumit de comportamentul fiicei, Yuri a dat din cap, a chemat cameristele când fiica a ieșit din casă. Ca să nu se mai întâmple așa ceva, a strigat el. Ați uitat cine este aici, stăpân? Așa că seara, când Elena a decis să-și continue viața liberă și a cerut în loc de pește și legume cartofi prăjiți, camerista a zâmbit vinovat. Îmi pare rău, nu pot. În meniu sunt pește și legume. Elena și-a îndreptat privirea spre tată. Acesta a râs. Ce? Casa mea. Regulile mele. Un an întreg, ei și Elena s-au ciocnit în fiecare zi. Uneori câștiga Elena, alteori Yuri au încetat complet să mai vorbească unul cu celălalt. Chiar și la masă schimbau priviri reci. Elena a obținut diplomă, a absolvit școala. Yuri, ca unul dintre principalii sponsori ai școlii, s-a străduit să organizeze o ceremonie de absolvire splendidă. Dar să o impresioneze pe fiica sa cu tobogane cu șampanie scumpă și artificii de 2 milioane nu a reușit. Elena Ugruma a stat toată seara într-un colț, refuzând să danseze, să se fotografieze, să participe la concursuri. Lera și compania ei, îmbrăcate în rochii de designer, o priveau de sus pe Elena. Ea purta o rochie a mamei, pe care a reușit cu greu să o fure din garderoba din dormitorul părinților. Yuri își amintea prost în ce era îmbrăcată soția, așa că a decis că fiica a cumpărat pur și simplu ținuta dintr-un butic. Toți absolvenții dădeau interviuri pentru cameră. A venit rândul Elenei. Băiatul care se ocupa de site-ul școlii a întrebat: Elena, pe cine vrei să mulțumești în primul rând astăzi? Elena a zâmbit. Mamei mele. Pentru că a putut să fie alături de mine. Băiatul a plecat, iar Lera, auzind răspunsul Elenei, s-a apropiat de ea din spate, sorbind din șampanie, și a zâmbit. Interesant. Mă vei prezenta mamei tale, Elena? Mi s-a părut că a murit, iar tu ai declarat cu atâta încredere contrariul. Elena s-a întors brusc. Și nu-ți este frică de fantome? Lera a râs. Ce fantome, Elena? Ești bolnavă? Poate, a zâmbit ea șiret. Așa că ce, nu-ți este frică? Sau ești doar curajoasă printre ai tăi? Zâmbetul Lerei a dispărut de pe față. S-a apropiat de Elena și, deodată, a răsturnat paharul cu șampanie direct pe ea. Elena a strigat. Oi, îmi pare rău, a oftat Lera, dar nu știu cum s-a întâmplat. Știi tot, a strigat Elena și s-a aruncat asupra colegei, apucând-o pe Lera de părul aranjat cu grijă și începând să o zgâlâție dintr-o parte în alta. Eugenia a sărit imediat să o ajute pe Lera, a încercat să o tragă pe Elena, dar nu a reușit. La bătaie s-au adunat oaspeții. Ecaterina și Polina stăteau în indecizie, având cel mai îngrijorat aspect. S-au temut să se implice în bătaie, îngrijorându-se pentru coafuri și rochii. Yuri a auzit zgomotul, a văzut mulțimea, i-a spus directorului școlii, cu care discuta în compania altor sponsori. Ce se întâmplă? Dansuri. Ei, râzând, s-au apropiat de mulțimea de copii. Au auzit țipete. Luați-o! Luați-o pe această nebună! Yuri și directorul s-au privit. Împinând mulțimea, s-au strecurat în centrul cercului. Au văzut-o pe Lera întinsă pe jos. Deasupra ei stătea Elena. O sufoca pe colega ei. Directorul a strigat. Ce este asta? Opriți! Elena părea că nu l-auzea. Directorul a alergat spre ea, a smuls-o de pe Lera, a strigat lui Yuri, care era confuz. Ce stai? Ia-o! Du-te! Repede! Yuri s-a trezit, a apucat fiica de cot și a tras-o prin mulțime spre parcare. Lera, așteptând salvarea, a plâns în brațele mamei și ale Eugeniei. Cu o voce răgușită a strigat. Ea este nebună! Psihopată! La fel ca mama ei! Elena, auzind asta, a urlat, s-a smuls din mâinile tatălui și s-a aruncat din nou asupra jignitorului. Lera a țipat, Eugenia și Ecaterina au protejat-o, întinzând mâinile în față. Elena, destul! Liniștește-te! Elena! A strigat Yuri, apucând-o din nou pe fiică de mână. Destul! Te vei duce așa? Ochii Elenei străluceau nebunește. Această ticăloasă a spus așa despre mama, iar tu te vei duce așa? Cum poți? Deodată a început să plângă, s-a lăsat moale.
Iuri a tras-o pe fiică spre parcare, dând din cap tuturor oamenilor, vinovat, cu privirea în jos. Petrovici, care stătea în mașină, a văzut apropiindu-se pe Iuri, a ieșit să deschidă ușa. A observat-o pe Elena plângând. S-a alarmat. Ce s-a întâmplat? Această prostie ne înneacă, a șoptit Coriachin, împinând fiica pe bancheta din spate. Mă înneacă. Să plecăm, până nu a venit poliția. Pe drumul spre casă, Elena a ieșit, întorcându-se din spate. Petrovici dădea din cap, uitându-se în oglinda retrovizoare. De câteva ori i-a propus lui Iuri. Hai să ne oprim. Nu, e imposibil. Trebuie să se liniștească. Iuri Alexeevici. Să plecăm, a răspuns Iuri, mânios. Mergi. Eu știu mai bine ce trebuie. Mașina s-a oprit în curte. Iuri a scos fiica, a dus-o în casă. Petrovici a alergat după ei. Iuri Alexeevici, ce a făcut ea? De ce ești așa cu ea? Nu e treaba ta, a strigat Iuri, închizând ușa. Du-te la culcare și nu îndrăzni să vorbești. A lăsat-o pe Elena în salon, pe canapea. El s-a dus la bar și a turnat un pahar cu whisky. Cameristele s-au adunat în jurul plângerii Elenei. Iuri le-a spus tuturor să se ducă acasă. El s-a așezat obosit în fotoliu, a băut totul dintr-o dată. Ce faci? S-a adresat el, în sfârșit, fiicei. Vrei să ajungi în închisoare pentru minori? Elena a încetat să plângă. S-a uitat la tată cu ochii roșii de la lacrimi. Poate. Iuri s-a ridicat brusc din fotoliu. Poți să te înneci cât vrei. Poate să alergi goală prin oraș și să te răscolești prin gunoaie. Mie nu-mi pasă. Dar nu îndrăzni să arunci o umbră asupra companiei și asupra mea. Ai înțeles? Nu îndrăzni. A aruncat paharul pe podea. Acesta s-a spart. Elena a tresărit. Iuri a dat din mână și s-a dus sus. Roagă-te ca acea fată și părinții ei să nu depună plângere. Roagă-te, altfel vei rămâne fără casă, fără familie. Voi lua totul de la tine, până la ultimul bănuț. Ai înțeles? Elena a rămas singură în salonul întunecat. Pașii tatălui s-au stins. Ușa din dormitorul lui s-a scârțâit. Din bucătărie s-a auzit zgomot. Ușa s-a deschis. În salon a intrat în fugă Lilia, camerista care lucra în casa Coriachin de mai bine de 20 de ani. În mâini avea un tăvii, un bol cu supă aburindă, salată, ceai fierbinte și un desert. Elena i-a zâmbit slab. Lilia, ești încă aici? Cum pot să te las flămândă? Camerista a pus tăvii pe masă. I-a întins Elenei o lingură. Nu ai mâncat. Te cunosc. Ei bine. Povestește. Lilia a aruncat o privire fugare la rochie și a observat o pată în zona pieptului. O vom spăla. Nu-ți face gris. Îți stă bine rochia mamei. Ei bine. Întoarce-te. Elena s-a ridicat încet. S-a întors de câteva ori în jurul axei. Lilia a exclamat admirativ. Cât de mult seamănă cu mama! O adevărată frumusețe! Elena s-a așezat pe covor în fața măsuței. A început să mănânce cu poftă. Lilia a prins-o atunci, cu 10 ani în urmă, în flagrant. A văzut rochia în mâinile fetiței și s-a încruntat. Ce este asta? Elena a explicat repede că tatăl vrea să scape de lucrurile mamei după înmormântare. A auzit conversația lui cu Petrovici. Vrea să păstreze măcar această rochie ca amintire. Lilia a ajutat-o să o ascundă în dulap, în adâncul rafturilor, astfel încât nimeni să nu o găsească. Și mulți ani a păstrat secretul micuței stăpâne. Uneori trecea pe lângă camera Elenei, se uita înăuntru, o vedea pe fetiță cum se învârte în fața oglinzii în rochia mamei, mai fericită ca niciodată, și zâmbea. Lilia o iubea foarte mult pe Elena și o considera pe Tatiana ca pe o fiică de care a visat mereu, dar nu s-a putut realiza. Boala și moartea ei au fost o lovitură și o tragedie personală pentru bună cameristă. Ca și toți din casă, Lilia îl învinovățea pe Iuri pentru tot. I se părea prea rece, prea obsedat de bani. Adesea lipsea de la sărbătorile de familie din cauza călătorilor de afaceri. Iar când Tatiana se revolta pe bună dreptate din acest motiv, el începea să se revolte înapoi. Lucrez. Tatiana, dacă ai lucra și tu, nu mai critica constant. Și eu am dificultăți. Și eu mă obosesc. Dracului. În ultimii ani, după nașterea fiicei, Tatiana plângea din ce în ce mai des seara,
singur în salon, așa cum plângea acum Elena. Când Lilia, cu inima bună, îi aducea ceai, un pahar cu apă și o întreba ce s-a întâmplat, Tatiana își ridica ochii triști de cerb spre ea. El nu ne iubește, Lilia, nici pe mine, nici pe Elena. Ce spui? O liniștea camerista. Te iubește foarte mult, se străduiește pentru voi, lucrează zi și noapte. Se străduiește pentru el, zâmbea Tatiana. Pentru el. Probabil că eu sunt de vină că a devenit așa. Am născut o fiică. Iura visa atât de mult la un fiu. Asta era adevărat. Iura într-adevăr a spus tuturor cunoscuților lui Strelnikov pe parcursul întregii sarcini a soției că în curând va avea un moștenitor. Când s-a născut Elena, s-a dezamăgit puțin, dar nu a arătat. După un an, a început să-i sugereze soției despre un al doilea copil. Tatiana, epuizată de naștere și de grija pentru fiică, doar se ferea. Iura, lasă-mă în pace, dă-mi măcar timp să-mi revin. Denis a iubit-o pe finuța lui de la prima întâlnire cu ea. Avea deja o fiică din prima căsătorie. Elza Elena îi amintea lui Denis de fiica lui din copilărie. Timpurile erau fericite, până când soția a decis să divorțeze, a plecat cu un tânăr iubit și a luat-o cu ea pe fiică. După aceea, Strelnikov a plecat, vânzând toate bunurile. Dacă venea doar pentru Elena. El nu mă iubește, a suspinat Elena, terminând ceaiul. Deloc nu mă iubește. Și este de înțeles. Ce spui? Iuri Alexevici te iubește foarte mult. Ești singura lui persoană apropiată, a luat-o de mână Lilia. Elena a zâmbit. Banii îi sunt mai dragi decât mine, decât mama. Numai pe ei îi iubește. Conștientizarea că situația se repetă a făcut-o pe Lilia să se simtă inconfortabil. Dimineața, la micul dejun, înainte ca Elena să coboare, s-a dus la Iuri cu o plângere. Dacă nu vrei să-ți pierzi fiica, așa cum ai pierdut-o pe soție, gândește-te, i-a cerut ea, luându-i o cană goală. Iuri a lăsat ziarul, s-a uitat la cameristă. A pierde? Credeți că am pierdut-o pe soția mea? Mi se pare că altfel. Ea ne-a părăsit pe mine și pe Elena. Lilia s-a supărat. Iuri Alexevici, am tăcut mult, dar nu voi mai tăcea. Cum poți spune așa ceva? A strigat ea. Tatiana a luptat până în ultima clipă, dar nu a reușit să se vindece complet, pentru că tu nu ai ajutat-o deloc, iar ea avea atât de multă nevoie de tine. Iuri a râs. Lent, cu un oftat, s-a ridicat în picioare și a pus mâinile la spate, a început să se plimbe prin salon. Eu nu am ajutat-o. Uimitor. Dar cine, după părerea dumneavoastră, a plătit pentru tratamente și doctori? Cine a suportat capriciile ei? Nu eu. Voi ați lipsit mereu de la muncă, a oftat Lilia. Tot timpul. Ați lipsit de la evenimente importante pentru ea. Desigur, se supăra, și foarte tare. Depășești toate limitele, Lilia Rustemovna, s-a întors către ea Iuri. Sunt nevoit să vă informez, deși la ce bun toată această oficialitate? Ești concediată. Primești lichidarea și pleci. Da. S-a speriat Lilia. Dar de ce? Ai un limbaj prea lung. Neavând încredere în propriile ei urechi, Lilia a pus tăvii pe masă și s-a dus spre bucătărie, pe drum îndepărtându-și boneta și dezlegându-și șorțul. Elena a coborât, a văzut masa goală, s-a mirat și a mers în bucătărie. Acolo a găsit-o pe Lili plângând în brațele altor cameriste. A deschis ochii mari și a alergat spre ea. Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Lilia. A concediat-o. A răspuns o altă cameristă în locul Lilei. Tatăl tău este clar că nu este în cea mai bună dispoziție astăzi. Mai bine nu te pune în calea lui din nou. Elena, desigur, nu avea de gând să fie precaută. A intrat ca o furie în salon. L-a găsit pe tatăl ei lângă bar. De ce ai concediat-o pe Lilia? Am vrut, a răspuns Iuri cu lejeritate. Casa mea, regulile mele. Ai uitat? Nu poți să o concediezi, s-a revoltat Elena. A lucrat pentru noi atâția ani. Și m-a enervat destul de mult, a strâmbat din nas Iuri. Pleacă, mă doare capul. Nu voi permite să fie concediată. Elena și-a pus mâinile în șolduri. Dacă o dai afară pe Lileca, eu voi pleca împreună cu ea. Înțelegi? Iuri a băut conținutul paharului, lăsând pe fund gheață,
A pus paharul pe teșghea și s-a întors pe scaun către fiica sa. Cum ai început să vorbești? A zâmbit el. Mă grăbesc să te întristez. Părinții acelei fetițe, Valeria, cred, au depus o plângere. Avocații mei încearcă acum să-ți apere onoarea și libertatea. Cer pentru asta sume exorbitante. Dar dacă vrei să pleci, îi voi bucura. Voi retrage plângerea. Te vor aresta, Elena, și te vor judeca. Poate că te vei descurca cu o amendă, a spus el, coborând de pe taburet, apropiindu-se de fiica sa. Dar nu-ți voi da niciun ban, niciun leu. Poți cere ajutor bunicii, dar după nunta noastră cu mama, ea vine și sună rar. Nu se interesează deloc de tine. Sau te vor închide. Alege. Ești atât de matură și independentă. Lilia îți va aduce pachete. Iuri a zâmbit, a ieșit în curte, unde Petrovici îl aștepta deja de câteva minute. Elena s-a întors în bucătărie. Cameristele au întrebat cu speranță. Ei, ce? După doar o privire la Elena, cu capul lăsat, toate au înțeles. Îmi pare rău. Elena a îmbrățișat-o pe Lileca. Iartă-mă. Nimic. A bătut-o pe spate Lilia. Rochia ta am spălat-o ieri. La spălătorie. Nu uita să o iei. Au condus-o pe Lileca toți din casă. Toată ziua Elena a mers înainte și înapoi prin cameră, gândindu-se cum să trăiască mai departe. Seara, Iuri s-a adunat. A adunat tot personalul la parter, a invitat fiica și a anunțat. De mâine, sunteți toți dați afară. Nu mă întrebați de ce. Știți și voi foarte bine. La Petrovici, care stătea cel mai aproape de Iuri, bărbia a început să tremure. Îmi pare rău, Iuri Alexivici, dar aș dori să știu motivul. Iuri s-a apropiat de bătrân. Ești bătrân. Mie mi-e frică să-ți încredințez viața mea. E suficient? Petrovici s-a făcut brusc mai mic, s-a lăsat, a răspuns cu un ton deznădăjduit. Da, înțeleg. Elena nu a rezistat. De ce? Petrovici nu-l asculta. Nu e în toate mințile. Voi rămâneți toți. Nimeni nu va fi dat afară. Iuri s-a apropiat de fiica sa, care se agățase de mâna șoferului. Elena, se pare că nu mai auzit bine dimineața. Elena a palid. Și ce? Îmi vei permite să merg la închisoare? Ce fel de tată ești tu? Unul care nu va închide ochii la faptele tale, a răspuns Iuri, privindu-i intens pe toți cei prezenți. Noi, cu securitatea, știm cine și cum a ajutat-o pe Elena să fugă atunci, de ziua ei. Știm multe lucruri interesante care ar putea plăcea poliției. Aveți întrebări? Personalul a început să se disperseze cu tristețe. Petrovici a mângâiat mâna Elenei. Ei, Elena, nu te supăra, nu voi dispărea. În casa goală, în tăcerea deplină, Elena privea pe fereastră din camera ei cum, unul câte unul, vechii prieteni ieșeau pe poartă. Petrovici s-a oprit pentru o clipă, i-a făcut cu mâna cu șapca. Elena i-a făcut cu mâna înapoi, neputând să-și stăpânească lacrimile. Acești oameni minunați au ajutat-o de multe ori să scape din casă neobservată, nu doar de ziua ei. Știau ei pe ce riscuri se angajează? Bineînțeles că știau. Dar o iubeau foarte mult pe Elena, îi erau devotați. De aceea au avut de suferit. Cu siguranță tatăl ei a auzit conversația ei cu Petrovici, care a sfătuit-o să-i bată bine pe agresori, astfel încât aceștia să nu îndrăznească să mai gândească la răutăți la adresa Elenei. Ea a ascultat sfatul și nu regretă că i-a smuls o șuviță de părlerei, pe care o detesta. A doua zi, Iuri a prezentat-o pe fiica sa noului personal. Cameristele s-au comportat rece și oficial, la fel ca șoferul, grădinarul, noua securitate. Elena a înțeles, tatăl ei a înlocuit personalul pentru a o controla mai bine. A intrat la universitate. În străinătate, așa cum planificase, Iuri nu i-a permis fiicei să plece. Elena a studiat la universitatea locală, a absolvit cu distincție. În timpul liber, s-a dedicat voluntariatului, hrănind persoanele fără adăpost, ajutând la un adăpost pentru câini. Pasiunea lui Iuri pentru fiica sa l-a început la bucurat puțin, dar apoi a auzit cum subordonații discutau despre Elena în toaletă. Se pare că fiica șefului și-a revenit, lucrează ca voluntar. Nu mai vrea să stranguleze pe nimeni. A răspuns al doilea râzând. Asta înseamnă că există șanse să devină normală ca tatăl ei?
După asta a încetat să mai contest. La adăpost și la distribuție, câțiva oameni din securitate și șoferi o supravegheau constant pe Elena. Yuri se temea de o repetare a situației de la absolvire. A reușit să-i convingă pe părinții Lerei să retragă plângerea, semnând cu ei un contract de colaborare. Lerei nu i-a plăcut deloc această întorsătură. Ea spera să se răzbune pe Elena. Și acum se gândea cum să facă asta. Yuri a vrut mai întâi să o ia pe fiica sa în compania lui, pentru ca ea să devină treptat moștenitoarea. Elena a făcut chiar un stagiu la tatăl ei în ultimul an de universitate. Dar el a realizat repede că fiica sa nu știe să facă afaceri. Elena era dispusă să facă concesii, nu își creștea prețul, nu negocia, nu știa să mintă, iar fără toate aceste abilități, considera Corachin, nu se pot câștiga bani și nu se poate menține compania pe linia de plutire. De aceea, după stagiu, nu a angajat-o pe fiica sa, explicând totul cu o formulare simplă: ești toată ca mama. Asta pentru că Tatiana, în tinerețe, a trecut exact la fel printr-un stagiu la banca tatălui ei. Și el a decis că fiica nu este făcută pentru afaceri. Tatiana l-a cunoscut pe Yuri. S-a căsătorit. Tatăl ei a murit de un infarct pe drum spre bancă, când Tatiana era în a 5-a lună de sarcină. O vreme, a comunicat foarte strâns cu mama ei, dar apoi s-au certat. Tatiana nu a vrut să preia conducerea. A decis să-și dedice viața copilului și soțului. Mama a numit-o proastă. De atunci nu au mai vorbit. Numai când fiica a ajuns în clinică, mama a vizitat-o. A implorat-o să divorțeze și să preia conducerea afacerii de familie. Tatiana a zâmbit doar. Nu pot. Vreau să mă întorc acasă, la Lenuța. Și la Yuri, a suspinat mama. Încă îl mai iubești? Te-a închis aici, în aceste 4 pereți. Vine să te viziteze, tot în afaceri, la fel ca tatăl. Nu trebuie, mama, a oprit-o Tatiana, luând-o de mână. Nu începe. După moartea fiicei, Ludmila Sergivna a întrerupt comunicarea cu ginerele și nepoata. Se spunea că a vândut totul și a plecat să trăiască la mare. Uneori, pe mormântul Tatianei apăreau flori de la mama. Când planul de a o face pe Elena moștenitoare a eșuat, Yuri a decis să acționeze altfel. A prezentat-o pe fiica sa lui Ivan Macân, fiul unui prieten și partener de-al său. Macân cel mare era un tip odios, care fără niciun fel de intare călca pe capete, dacă asta aducea profit. Soția lui se distra pe la alții, profitând de faptul că soțul îi ierta tot. Ivan semăna cu tatăl său prin lipsa de principii și cu mama sa prin dezmăț. Iubea cluburile, era adesea văzut acolo în compania unei noi fete. Macân cel mic era adesea tras la răspundere pentru conducerea sub influența alcoolului. Mașina lui a fost ridicată de câteva ori la parcare pentru că a parcat pe trotuar. Și un astfel de om Yuri considera că este o partidă demnă pentru fiica sa. E încă tânăr, impulsiv, râdea el, discutând cu Macân despre căsătoria copiilor lor. Poate că Elena mea va reuși să-l îmbâlânzească puțin, cu dulceața ei feminină, nu? Desigur. Macân a expirat un nor de fum de țigară. Și eu am fost așa. Apoi m-am căsătorit. Și asta e tot. Ritca mă răsucește cum vrea, iar eu sunt fericit. Elena nu l-a apreciat pe logodnic. La cină, când Yuri a invitat pe Macân la ei, pentru ca copiii să se cunoască, Ivan o curtea pe Elena fără prea mult interes. De la el mirosea puternic a alcool. Elena nu s-a putut abține. Îți place să bei? Ivan a râs. Îmi place. Cine nu-i place? Eu, a răspuns scurt Elena. Tata nu-i place nici lui. Așa. S-a mirat Macân cel mare. Mie nu mi s-a părut deloc așa. Yuri, cum să înțeleg asta? Ai băut o sticlă de porto din milă pentru mine? Ei și soția lui au râs. Yuri a aruncat fiicei o privire furioasă. Da, îmi place să beau, mai ales în companie bună. Tata spune, a continuat Elena. Un proprietar de companie Bat, ca un capitan de navă Bat, conduce întreaga echipă în abis. Macân s-a gândit. Și într-adevăr, Yuri, am auzit ceva de genul ăsta de la tine. Tata vorbea adesea despre voi, a zâmbit Elena cu dulceață. Ghiciți cum vă numea? Cum? A zâmbit Macân. Capitanul de navă Beat a ridicat din numeri Elena, tăind o bucată de pește. Conducând echipa în abis. Macânii au părăsit rapid casa Corachin în acea seară.
Yuri a strigat la fiica sa atât de tare încât pereții tremurau. Înțelegi ce ai făcut? Nu, tu nu înțelegi. Trebuia să încheiem un contract de 35 de milioane. 35. Elena. Îmi pare rău. A chicotit ea prostesc. Nu știam că prietenul tău nu are simțul umorului. Yuri a realizat că fiica sa a crescut. Acum era mai greu să o controleze. Elena a încetat să mai protesteze deschis, dar a învățat să-și construiască cu abilitate comploturile. Yuri a început din nou să se îngrijoreze de reputația sa și de sănătatea mentală a fiicei sale. Ea devenea tot mai asemănătoare cu Tatiana înainte de a se îmbolnăvi și a se culca. Elenei i-a împlinit 24 de ani. Nu a studiat și nu a muncit nicăieri. Își petrecea cea mai mare parte a timpului la adăpost, unde continua să ajute la hrănirea persoanelor fără adăpost și să aibă grijă de câini. Despre viitorul ei nu vorbea cu tatăl. Se părea că era mulțumită cu această viață. Dar Yuri a văzut că fiica sa devenea treptat tot mai sumbră și tăcută. La fel ca Tatiana cândva. De aceea, a decis să sărbătorească ziua ei de naștere pentru prima dată în 6 ani. După absolvire, Yuri nu a organizat o sărbătoare în cinstea fiicei sale. I-a dăruit modest un cadou, uneori prin mâinile altora, deoarece se temea de repetarea incidentului. Și iată că s-a îndrăznit în sfârșit. A trimis invitații. Spre surprinderea lui, oaspeții au fost dornici să vină și să o felicite pe Elena. A promis că va veni din străin cu noua sa familie. Lera, împreună cu părinții, a acceptat de asemenea invitația lui Karakin. Elena nu era încântată să sărbătorească nimic. Viața părea că i s-a făcut urâtă. Lua micul dejun și prânzul, mergea la adăpost, se spăla, dar toate acestea le făcea pe pilot automat, fără a se implica prea mult în proces. A început să sufere frecvent de insomnie și să-și amintească de mama. Pe Elena o speriau înainte astfel de simptome, dar acum nu-i mai păsa. S-a trezit din alergătura din coridor. Acolo cameristele alergau cu aspiratoarele. La parter era și haos. Decoratorii împodobeau tavanul cu verdeață și ghilande. Ospătarii pregăteau bufetul. Elena a căscat. A văzut că tatăl ei se apropie. Yuri arăta energic și vesel. Ce se întâmplă? Lenuța. El a aruncat o privire nemulțumită asupra ei. Oaspeții vor fi aici în 2 ore. De ce nu ești îmbrăcată? Ce oaspeți? S-a trezit imediat Elena. A coborât în halatul ei și papuci. Somnoroasă, cu părul zbârlit. Yuri a făcut o grimasă. Du-te și fă-ți un duș. Aranjează-te. Îmbracă-te și coboară. O să trimit o cameristă să te ajute. Elena s-a întors în cameră. A dispărut o oră în duș. Când a ieșit, a sărit de surpriză văzând o cameristă la ușă. În mâinile ei ținea o rochie, bej cu cristale și pene neclare. Iată, îmbracă-te, a ordonat camerista, apropiindu-se de ea. Elena a protestat. Nu, nu, vreau să îmbrac alta. Asta nu se discută, a respins ferm obiecția cameristei. Te voi ajuta, întoarce-te. Elena se temea de această femeie. O chema Anna, semăna cu o mamă vitregă severă din povești. Nu zâmbea niciodată, vorbea repede și scurt, îi plăcea să țipe la restul servitorilor. Elena s-a îmbrăcat. Anna a așezat-o la masa de toaletă, a pieptănat-o, fără a fi prea delicată cu părul încălcit al Elenei. Lacrimile au început să-i apară în ochi din cauza acestor manevre. A întrebat, pot să mă pieptăn singură? Și s-a întins spre perie. Anna a lovit-o dur pe mână, s-a încruntat, strângând un coc înalt. Te comporți urât, ca o fetiță răsfățată. Îți aduce atâtea probleme. Elena s-a oprit. A mai auzit aceste cuvinte înainte și de mai multe ori. Tatăl tău, a continuat Anna, îți asigură o viață decentă. Fii măcar puțin recunoscătoare pentru faptul că poți dormi, mânca, să te joci cu ai tăi săraci, de parcă asta ar aduce vreun folos. Anna a terminat. La final, a înfipt în capul Elenei câteva agrafe, zgâriind-o dur pe scalp. Elena a închis ochii. Totul. Ești gata. Oaspeții te așteaptă, a ordonat Anna, deschizând ușa de intrare. Și comportă-te frumos. Elena a coborât pe scara spiralată în sufragerie. Camera era de nerecunoscut. De pe tavan atârnau frunze verzi. Totul strălucea de la ghilande. De cât timp nu mai erau oaspeți în această casă,
cu excepția vizitei macânilor. Elena, totuși, nu era bucuroasă să-i vadă. A văzut imediat în mulțime pe Lera, Eugenia și toate celelalte colege de clasă. A văzut încă o dată. A văzut și pe Ivan, tatăl s-a apropiat de ea. A luat-o de braț. Încă o dată. A luat-o de braț. A spus încet la ureche. Comportă-te frumos. Oaspeții s-au grăbit să o felicite pe sărbătorită. Elena a primit felicitările, a zâmbit, a sărutat pe toată lumea pe obraz, a permis, încă o dată, a permis să o sărute și să o îmbrățișeze. Iar ea dorea doar un singur lucru, să fugă. În ochii ei, în jur, nu vedea sinceritate, ci doar falsitate, dorința de a-i face pe plac tatălui ei. Cu 6 ani în urmă, acești oameni râdeau de ea, o numeau psihopată, iar acum s-au prefăcut brusc că sunt prieteni. Atât de singură nu s-a simțit niciodată Elena. În trecut, la sărbători erau cei care o iubeau cu adevărat. Petrovici, Lilia, restul personalului. Iar acum a rămas aici complet singură. Au aruncat-o la mila mulțimii. Lenuța, la mulți ani, dragă. A auzit Elena vocea Lerei. Aceasta nu s-a schimbat deloc. Încerca să pară mai tânără decât era și arăta ciudat într-o rochie roșie scurtă cu un fund mare. Am pregătit un cadou pentru tine, dar întârzie puțin. Da, a zâmbit cu dulceață Eugenia, sărutând-o pe Elena pe obraz. Dar va veni în curând și îți va plăcea. Elena nu a acordat o atenție deosebită cuvintelor lor, a mers mai departe la alți oaspeți. Lera și Eugenia s-au privit. Nu aveau nicio îndoială că răzbunarea lor de data aceasta se va împlini. Înainte de a veni la Karachin, tatăl Lerei a rugat-o insistent să uite vechile supărări. Spre deosebire de soția sa, el înțelegea perfect că vina pentru incidentul de la absolvire nu îi aparținea în întregime Elenei. Fiica lui era o adevărată spină și știa să-l aducă pe om la capătul răbdării. Fără trucuri, a amenințat el cu degetul pe Lera, legându-și cravata. Țineți șampania mai bine, ai înțeles? Da, tată. A privit în jos Lera, nu avea de gând să repete greșelile anterioare. De data aceasta dorea să facă totul prin mâinile altora. Cu o lună înainte de ziua de naștere a Elenei, imediat ce familia ei a primit invitația, Lera a început să se gândească la cum să strice sărbătoarea. Știa că Elena a fost încercată fără succes să fie căsătorită cu Ivan Macân. Și inițial plănuia doar să-l invite în numele Karachin. Dar a aflat că macânii au fost deja invitați. Atunci Lera a avut o nouă idee. A adunat prietenele la restaurantul ei preferat după cumpărături și, la o ceașcă de ceai, le-a împărtășit această idee. Invitați un cerșetor la nuntă. Nici Caterina, nici Polina, nici Eugenia nu au apreciat inițial această situație. Dar apoi Lera a adăugat, să-i ofere Elenei un inel. Ei, ca și cum ar invita-o la căsătorie, înțelegeți? Ochii Eugeniei s-au aprins de anticipare. Un inel? Da, atunci toți o vor considera într-adevăr o proastă. Ea tot timpul umblă prin adăpostul ei cu cerșetorii. Ei, și eu ce? A zâmbit Lera mulțumită, sorbind din smodhie. Tatăl ei se va bucura. De așa ceva nu te mai speri. Au început să caute o candidatură potrivită pentru rolul logodnicului. La început au vrut să găsească cel mai urât și mai bătrân, dar în curând au realizat că ar fi mult mai credibil să arate un băiat tânăr de vârsta Elenei. Suficient de simpatic și robust, astfel încât toată lumea să creadă că au o relație. A fost nevoie de mult timp pentru a căuta. Lera începea să se îngrijoreze că nu va reuși. Mai erau câteva zile până la ziua de naștere a Elenei. Dar norocul a bătut la ușa ei în timp ce Lera stătea în trafic. A dat din mână cerșetorului. Pleacă, nu am nimic. Dar deodată s-a trezit. Băiatul cu un panou și osi, triști părea potrivit pentru rolul logodnicului cerșetor. Lera a coborât geamul. L-a chemat. Hei, tu, vino aici. Băiatul s-a întors. A primit din mâinile ei o bancnotă de 5.000 și s-a speriat chiar. Ce faceți? E mult. Vrei să câștigi și mai mult? A zâmbit Lera cu șiretenie. Băiatul s-a gândit puțin și a dat din cap nesigur. Vreau. Și ce trebuie să fac? Urcă-te. Lera s-a așezat înapoi. Băiatul s-a așezat pe scaunul din față. Semaforul s-a făcut verde, iar fluxul de mașini s-a mișcat în sfârșit. Pe trotuar stătea singur căruciorul băiatului,
încărcat cu tot felul de moloz. Lera l-a dus pe noul ei cunoscut la Amanet. Pe drum i-a explicat că vrea să-și păcălească cea mai bună prietenă, dar pentru asta are nevoie de un cerșetor. A cerut să cumpere la Amanet un inel urât și să se întoarcă repede. Băiatul a ieșit din mașină, s-a întors cu o cutie de catifea. Conținutul ei nu a bucurat-o pe Lerat, nu era atât de urât. Ce e asta? Diamant? Diamant, a răspuns băiatul cu mândrie. Inelul pe care l-a cumpărat era o șarpe de aur, cu o piatră strălucitoare în ochi. Lera a ridicat din numeri. Bine, merge și așa. Bravo! S-a prins de nas și a făcut o grimasă. De la tine miroase. Groaznic. Ieși repede. Dar banii? S-a speriat băiatul, deschizând ușa. Lera și-a strâns nasul cu degetele și i-a aruncat inelul. Vei primi banii. Yuri Karachin. Ți-a rămas în minte. Karachin. A dictat ea. O casă mare, cu coloane. În această sâmbătă, la 3, nu uita. Băiatul a dat din cap, a închis ușa. Lera s-a întors cu viteză și a plecat. El a rămas să stea pe marginea drumului, în noroi. Apoi s-a scărpinat la ceafă, a ascuns inelul în buzunar și a plecat pe trotuar în căutarea mâncării și a unui loc unde să petreacă noaptea. Și iată că a venit momentul adevărului. Tot acest timp, Lera s-a îngrijorat că nu a scris adresa. Ce se întâmplă dacă acest prost a uitat totul? Sau a decis pur și simplu să nu apară, a luat inelul, l-a vândut și se bucură undeva, zăcând beat într-un șanț. Ea își roade nervos unghia de la degetul mare, observând-o pe Elena deasupra capetelor. Elena se comporta relaxat. Vorbea cu oaspeții, a mâncat câteva sandvișuri. Se părea că este fericită. Și iată că Lera a simțit un miros cunoscut. S-a întors. În spate, la câțiva metri, în umbra scării, stătea cerșetorul. El i-a făcut cu mâna Lerei, arătând inelul. Lera a înflorit, zâmbind înapoi. Yuri a cerut oaspeților să se așeze. A tras scaunul Elenei mai aproape de masă, s-a ridicat pentru a spune un toast. Pentru fiica mea minunată. Pentru sărbătorită. Pentru Elena. A declarat el cu voce tare. Oaspeții l-au susținut pe Korachin cu clincuri de pahare. Pentru Lenuța. Pentru sărbătorită. Când toată lumea a început să mănânce, cerșetorul a ieșit în mijlocul sălii. Yuri l-a observat imediat. S-a alarmat. Ceilalți oaspeți au început de asemenea să se întoarcă către curioasa as vizitator. Oferiți o milă, a șoptit Yuri uneia dintre cameriste. Cine l-a lăsat să intre? Aruncați-le afară. Miroase. Băiatul, între timp, s-a curățat de gât. Stimate Yuri, a spus el cu voce tare. Yuri a sărit. Furculița cu o bucată de șuncă a înghețat în aer. Stimați oaspeți, a continuat băiatul la fel de tare. Vreau să-mi declar sentimentele și intenția de a mă căsători cu minunata voastră fiică, Lenuța. A scos din buzunar inelul, s-a apropiat repede de masa unde stătea Elena, s-a așezat în genunchi. Vrei să fii soția mea, iubirea mea? Oaspeții s-au liniștit. Yuri a întrebat-o pe fiica sa. Îl cunoști? Elena, la fel de surprinsă ca și tatăl ei, a dat din cap. Se pare că nu. Se pare că nu, a murmurat nemulțumit Yuri. Apoi a cerut. Tânăr, asta nu e amuzant. Te rog, pleacă. Nu a vrut să se căsătorească cu mine, a spus Ivan Macân. Acum e clar ce fel de băieți îți plac. Elena, a spus-o așa, ar fi spus-o de la început. Lera și prietenele ei au chicotit. O parte din oaspeți au apreciat și gluma lui Ivan. Elena s-a ridicat de la masă, s-a apropiat de cerșetor. Ridică-te, a cerut ea încet. Dacă vrei să trăiești, repede. Băiatul s-a speriat, s-a ridicat, s-a bâlbâit, neștiind ce să facă cu inelul. Elena și-a ridicat poalele rochiei, l-a condus pe băiat spre ieșire. Mai repede. Din păcate, nu a reușit să-l salveze pe cerșetor de securitate. Aceștia s-au năpustit asupra lui, l-au înconjurat, i-au prins mâinile la spate și l-au dus spre ieșire. A banii! Striga băiatul. Unde sunt banii mei? Neloial! Oaspeții discutau agitați despre cele întâmplate. S-au întors la farfuriile lor când totul s-a liniștit. Elena s-a așezat lângă tatăl ei. Yuri s-a ridicat,
A ridicat un pahar pentru un toast. Ei bine, sper că o prostie a cuiva nu ne va strica starea de spirit. Muzică! Prieteni! Muzică! Orchestra a început să cânte un vals. O parte din oaspeți au ieșit în mijloc pentru a dansa. Yuri s-a dus la securitate pentru a se asigura. Băiatul a fost aruncat afară de pe teritoriu și nu va mai apărea aici. Elena a ieșit pe furși din sală, pretinzând că merge la toaletă. De fapt, dorea să asculte conversația tatălui și să se asigure că băiatul nu a pățit nimic grav. A coborât de pe verandă, s-a apropiat de gardul viu de la poartă, s-a ascuns. L-am aplicat puțin. A auzit ea vocea unui securist. Se pare că i-am rupt nasul. Excelent, a răspuns Yuri. Va ști. Cine l-a lăsat să intre? Nu am văzut cum a intrat. S-a auzit un sunet de lovitură. Pentru că lucrați prost, a șoptit Yuri. Vreți să ajungeți pe stradă, astfel încât să nu fiți angajați în niciun alt birou? Să lucrați ca securiști într-un supermarket? Niciodată, a răspuns securistul. Elena și-a ridicat puțin capul pentru a vedea ce se întâmplă dincolo de gard. Unul dintre oamenii tatălui se ținea de nas. Tatăl ei își freca degetele. Nu-i de mirare, s-a gândit Elena. Acum îi era și mai frică pentru băiat. Era evident că apariția lui la sărbătoare a fost o prostie a cuiva. Cine a organizat asta? Ivan? Lera? Oricum, nu conta. Trebuie să-l găsim, s-a gândit Elena, întorcându-se acasă pe ușa din spate. Afară s-a întâlnit cu Anna. Cauti ceva? A întrebat ea. Da, apă, a mințit Elena. Camerista i-a dat un pahar și a condus-o înapoi în sufragerie. Elena a reușit să se întoarcă mai repede decât tatăl ei, stând liniștită toată sărbătoarea alături. Apoi a fost tradiționalul foc de artificii, un tort uriaș, o mașină cu o fundă roșie. Cadoul lui Yuri Elena conducea destul de bine, dar a decis imediat că nu va folosi cadoul. Ceva s-a schimbat în ea în aceste câteva ore. Nu mai era frică de tatăl ei. Nu mai era frică să rămână fără protecția lui. A decis ferm să plece de acasă și să-și găsească un loc de muncă. Din această decizie mentală, pentru prima dată după mulți ani, Elena s-a simțit ușor și luminos în suflet. Depresia s-a retras. După ce a condus oaspeții, Yuri s-a dus sus să facă o baie. Elena se plimba prin curte, desculță pe iarba proaspăt tăiată înainte de sosirea oaspeților. Se uita la stele și se gândea de unde să-și înceapă noua viață. Deodată a călcat pe ceva. La început a crezut că este o piatră, dar când s-a plecat mai jos, a văzut un inel. L-a ridicat de pe pământ și l-a pus pe deget. Era exact acel inel pe care acel sărman încercase să îl ofere. Interesant. Unde este acum? Ce s-a întâmplat cu el? Deodată s-a auzit un fel de gemete. Elena s-a uitat în jur și a întrebat încet. Cine este aici? Gemetele s-au auzit mai aproape. Elena s-a apropiat de gard și a întrebat din nou. Cine este aici? Arbuștii s-au mișcat, iar un vagabond s-a strecurat pe teren. Nasul lui era foarte umflat, la fel ca și ochiul stâng. O vânătaie îi împodobea obrazul. Salut! A zâmbit el. Nu te teme, plec acum. Nu am nevoie de tine. Caut un inel. Elena și-a arătat mâna. Acesta. Vagabondul a scos un sunet. Da, dă-l înapoi. Elena s-a încruntat. Să-l dau? De ce? Nu am fost plătit, a răspuns vagabondul în grabă. Acea fată, blonda, m-a păcălit. Mi-a dat bani, dar am cumpărat cu ei un inel. A promis că îmi va da mai mult după tragerea la sorți, dar nu mi-a dat nimic. Blonda, s-a gândit Elena. Asta înseamnă că a fost Lera, am ghicit. Dă-mi-le înapoi, s-a rugat băiatul și s-a uitat la Elena cu ochii lui triști. Ea și-a retras mâna. Nu, îmi place. Băiatul s-a întristat. Atunci Elena a adăugat. Ascunde-te. Voi aduce bani. A plecat în casă. Băiatul s-a urcat înapoi în arbuști, așteptând răbdător întoarcerea Elenei. Ea i-a adus puțină mâncare, bani, tot ce avea. Vagabondul a băgat mâncarea în buzunar, iar banii i-a numărat și i-a returnat Elenei jumătate. Aici sunt prea mulți. Și tu cheni necunoscutele la căsătorie, a zâmbit Elena. Băiatul a zâmbit înapoi. Așa e. Eu sunt un actor născut și talentat. Elena a auzit paznicii.
Se apropiau de ei, luminând cu lanternele. Pleacă repede, l-a împins ea pe băiat. Ea însăși a început să studieze cu atenție cerul înstelat. Paznicii au văzut-o, s-au apropiat. Ce faceți aici? Mergeți în casă, Elena Iurievna. Pașca vă va conduce. Elena a mers ascultătoare după paznicul robust Pașca acasă. În pat, a studiat mult timp inelul. La început i s-a părut urât, dar cu cât se uita mai mult la el, cu atât mai mult îi plăcea. Șarpele era atât de elegant, la fel ca și diamantul. Elena l-a ascuns într-o cutie pe măsuță. Dimineața, tatăl a întrebat. Ieri, băieții mei au percheziționat toată curtea, au găsit cutia, dar inelul nu. Sper că nu l-ai luat tu? Nu, a mințit Elena. Nu înțeleg despre ce vorbești. S-a întors la orfelinat. Regreta foarte mult că nu i-a spus băiatului adresa unde poate fi găsită. Și spera că vagabondul se va arăta mai devreme sau mai târziu, când îi va trece nasul. Așa a și fost. După 2 săptămâni, în rândul pentru distribuție, Elena a văzut o față nouă și în același timp atât de familiară. S-a bucurat. Când vagabondul s-a apropiat de ea cu farfuria lui, a avertizat. Mă urmăresc și aici. Fii atent. Băiatul a zâmbit. Am observat. Apoi a văzut inelul de pe degetul Elenei și a zâmbit și mai larg. Îl porți? Îți place? Când nu ne vede nimeni. Elena a pus o porție de piure în farfuria lui. Înțelegi. Deci, noi suntem căsătoriți, nu? Ei bine, eu nu am spus da. Hei, hai mai repede. L-a împins din spate un bunic zdravăn în haină ponosită. El a luat cu reluctanță farfuria din mâinile Elenei, s-a prezentat, a dat din ochi. Mă numesc Dima, ține minte. Ne vom mai vedea. El venea cu adevărat în fiecare zi la distribuție. Elena a schimbat locul cu o fată care lucra în bucătărie. Dima s-a oferit să o ajute. Au curățat cartofi, au spălat vase și au vorbit ore întregi. Paznicii nu intrau înăuntru, stăteau la intrare. Dima s-a dovedit a fi un băiat vesel și bun. Elenei îi părea rău de el, atât de capabil, dar deja dispărut. I-a spus lui Dima despre asta în timpul unei ture, dar el a râs doar. Și tu de mine cu ce te deosebești, Elena? Numai că după mine nu te urmărește o mulțime de brute. Elena a râs. Da, ai avut mai mult noroc. Nu ai loc de muncă, a continuat Dima. Ai educație, dar nu o folosești deloc. Asta înseamnă că o poți considera inexistentă. Nu ai locuință, nu ai nimic. Ești complet dependentă de tatăl tău. Îți place asta? Elena a dat din cap. Nu, desigur. Am decis deja că voi pleca de acasă, voi găsi un loc de muncă, îmi voi construi viața. Și tatăl tău îți va permite să faci asta? A întrebat Dima cu neîncredere. Elena a zâmbit. Ai dreptate. Nu voi pleca de acasă, ci voi fugi. Așa e mai bine. Dima a ajutat-o să elaboreze un plan de evadare. I-a povestit despre toate locurile ascunse din oraș unde se adună vagabonzii. Elenei nu-i plăcea această dezvoltare a evenimentelor. Nu voia să-și petreacă întreaga viață în frică, ascunzându-se. Dimpotrivă, voia să trăiască cinstit, deschis, fără frică. De aceea considera că cea mai bună soluție era să se mute. Dacă nu în altă țară, atunci undeva departe, unde tatăl ei nu o va putea ajunge. Dima a propus să plece împreună mai aproape de mare. Să se piardă printre numeroasele sate montane ar fi fost o sarcină ușoară. Se pot angaja la localnici. Aceștia nu se uită la pașaport și alte documente. Să culeagă căpșuni, de exemplu, să locuiască la fermă. Să strângă bani pe parcursul sezonului și să închirieze un apartament pentru a supraviețui iernii. Apoi să caute un loc de muncă mai decent. Elena se întreba de unde știe atât de multe. Dar nu era nimic de mirare. Dima a reușit să călătorească mult prin țară. A fost în cele mai îndepărtate colțuri ale acesteia, pe Sahalin, în Iacuția. A găsit mereu adăpost și hrană, loc de muncă. A navigat timp de 2 luni pe un vas, a prins pește. A fost la o fabrică de conserve. A făcut vin, a păscut oi, a avut grijă de copii în timp ce mama lor culegea frunze de ceai pe versant. Lui Dima îi plăcea să călătorească. Nu se oprea niciodată prea mult,
tocmai din acest motiv, cum îi spunea Elenei. De fapt, mai era un alt motiv. Dima era căutat. Dar nu voia să-i spună Elenei despre asta. Nu avea încredere în ea și în nimeni altcineva. A trecut o lună. Yuri a uitat de vagabondul nefericit. S-a întors cu capul în procesele de lucru. În timpul liber căuta un nou logodnic pentru fiica sa. Pentru că și el, în timp, a realizat cât de mult s-a înșelat în Muhin. Tatăl lui a pierdut o avere întreagă la cazinou. Mama cerea divorțul. El, Ivan, a dispărut undeva după un alt accident, lovind pe cineva. A avut noroc. Victima a scăpat cu câteva vânătăi ușoare. Unul dintre candidați a fost Nikita, fiul lui Strielnikov. Denis nu a putut aduce familia la ziua de naștere a Elenei. Au apărut dificultăți cu firma. Dar a venit mai târziu, dar nu singur, ci cu fiul său. Nikita i-a plăcut atât lui Yuri, cât și Elenei. Un băiat educat și modest, politicos, inteligent. Era mai mic decât Elena cu 6 ani, dar acest lucru nu l-a deranjat deloc pe Yuri. Sosirea nașului a fost o adevărată sărbătoare pentru Elena. Nu se mai văzuseră de mult, mulțumindu-se cu conversații telefonice. Oh, fetița mea a crescut! A râs el, îmbrățișând-o pe nașa sa. La mulți ani, draga mea! Cu ziua ta! Ce mult semeni cu mama! Elena a aruncat o privire spre tatăl ei. Pe fața lui a observat o umbră de nemulțumire. I-a șoptit lui Denis. Tatăl are alergie la orice mențiune a mamei. Fii atent! Strielnikov a râs, întinzând mâna prietenului. Mă bucur să te văd, dragă. Ce mai faci? Și eu mă bucur. L-a îmbrățișat Yuri, toți s-au adunat în sufragerie. Strielnikov i-a oferit Elenei un cadou, o brățară din perle. Ea a pus-o imediat pe mână. Atât de mult i-a plăcut. Nikita discuta cu Yuri despre unele metode noi de contabilitate. Denis și Elena la început au ascultat cu atenție conversația lor și s-au implicat, dar apoi s-au predat. Nu, pur și simplu nu pot asculta asta, a râs Denis. Eu și Elena, cred că ne vom plimba. El a dus-o în grădină. A întrebat dacă totul este în regulă. A auzit că ai încercat să sufoci o persoană neplăcută pentru o rochie stricat și că ai fost pe punctul de a te căsători cu un vagabond. Elena a suspinat. Oh, Denis, hai să vorbim despre altceva. Ce mai faci? A bătut el cu palma pe mână. Ce planuri ai pentru viață? Lucrezi? Înveți? Elena a dat din cap. Nu, deocamdată doar plănuiesc ce să fac. Vreau să fug de acasă și să-mi găsesc un loc de muncă. Strielnikov a râs. Apoi a văzut fața serioasă a nașei și a implorat. Doamne, Elena, nu glumești? Îl urăsc pe tatăl meu, a răspuns ea fără umbră de ironie. Nu este un om înfricoșător, Denis, dar este cumva rupt. Se gândește doar la beneficiul său. Nu mai pot trăi cu el, să-i mă supun. Voia să mă mărite cu Muhin. Poți să-ți imaginezi așa ceva? Eu și acest Ivan. Strielnikov s-a făcut posomorât. Dar el a promis că se va schimba pentru tine, că va fi puternic. Se pare că s-a lăsat dus de val, a strâns prea tare șuruburile. Dacă vrei, poți să stai la mine, a propus el. Ne-ar face plăcere. Elena l-a îmbrățișat pe lateral, zâmbind. Atât de mult timp nu s-a simțit în siguranță. Nu s-a simțit iubită. Nikita și Yuri continuau să vorbească despre ceva când s-au întors. Din sufragerie se auzea râs. Se pare că au deschis o sticlă de Harry. Anna l-a salutat pe Denis cu un gest tăcut. El a întrebat-o pe Elena în șoaptă. A ce este această minune a tehnicii? Elena a râs. Da, un robot în toată regula. Denis și fiul său au stat la Kariakins câteva zile, apoi s-au întors acasă. Yuri a spus imediat fiicei la micul dejun că Nikita ar fi un soț bun. Elena nu a rezistat. Atunci căsătorește-te cu el. Termină cu această grădiniță. A strâmbat Yuri la un gest de aprobat al Annei, care stătea în spate. Câți ani ai? Nu-mi amintești. E vremea să te măriti. Nu ai ce face fără treabă. Eu ajut la orfelinat, fac o treabă utilă, spre deosebire de tine, a răspuns Elena. Sau crezi că cârnații tăi ajută oamenii mai mult decât o farfurie de mâncare servită la timp? Yuri a râs. Perfect. Eu sunt un leneș.
Iar tu ești cea mai muncitoare dintre noi. Minunat! Știi, cred că voi înceta să-ți mai dau bani. Te poți descurca singură, nu-i așa? Mă pot descurca, desigur, a dat din numeri Elena. Și pentru asta nu va trebui să te mărit cu vreo văduvă urâtă. Iuri a lovit cu pumnul în masă. Taci! Atâta timp cât trăiești în această casă, ține-ți limba în gură. Elena a ieșit în tăcere de la masă. Iuri a urmărit fiica cu o privire tulbure. Elena s-a gândit în sinea ei. În curând nu voi mai locui în această casă. Încă puțin. Dima, în timpul întâlnirii lor următoare în bucătărie, a spus că pleacă în curând. Elena a decis să plece cu el. A vândut bijuteriile, a strâns documentele și lucrurile într-un rucsac pe care l-a ascuns pe raftul de sus, printre lucruri. Au mai rămas 7 zile până la plecare. Elena, la un moment dat, s-a simțit chiar milă pentru tatăl ei. Se uita la el în timpul cinei și se gândea cât de singur îi va fi în casa goală. Apoi a alungat aceste gânduri. Se pregătea pentru o nouă viață. Totul s-a terminat înainte de a începe. La unul dintre micile dejunuri, Anna a coborât cu rucsacul Elenei, l-a aruncat pe podea și a strâns buzele. Iuri Alexivici, fiica dumneavoastră, se pare că s-a hotărât să ne părăsească. Iuri s-a agitat. Ce înseamnă asta? S-a uitat la rucsac și a râs. Ce? Te pregătești să fugi? Elena s-a uitat furios la Anna. A tăcut. Iuri s-a ridicat, s-a apropiat de fiica sa, deodată a mângâiat-o pe cap. Așa că Elena s-a uitat surprinsă la tatăl ei. Săraca mea fetiță, a suspinat el. Ce greu ți-a fost, că ai decis să fugi. Elena, îmi retrag cuvintele. Nu ești problematică. Nu semeni cu mama ta. Elena a zâmbit, necrezându-și urechilor. Tatăl îi cerea iertare. A înțeles totul. Nu se va mai purta rău cu ea. Iuri a ridicat brusc mâna și a lovit fiica pe obraz. Elena a strigat. Anna a chicotit mulțumită. Nu semeni cu mama ta, a șoptit Iuri, uitându-se cum ochii fiicei se umplu de lacrimi. Ești mai rea, de 1.000.000 de ori mai rea, fetiță nerecunoscătoare. A ridicat din nou mâna, dar Anna l-a oprit. Iuri Alexivici, nu merită, va rămâne un vânătăi. Iuri a lăsat mâna jos, a suspinat tare. O închideți. Niciun alt orfelinat. Găsește-mi adresa unei clinici. Ce clinică? S-a speriat Elena. Vrei să mă duci la spitalul de nebuni, tată? Te-ai trezit. A zâmbit Iuri. Repede. Anna, servitoarea, a tras-o pe Elena în cameră, a închis-o acolo cu cheia. Apoi a adus în biroul lui Iuri un telefon. El a sunat un doctor. Acesta s-a mirat foarte mult când a auzit numele cunoscut. Nu putea crede că fiica pacientei sale, Tatiana Kariakina, suferă de aceeași boală. A fost de acord să-i ofere o cameră de tratament, să o primească imediat. Anna a ascultat indicațiile șefului, s-a apropiat de ușa Elenei. Seara veți merge la clinică pentru tratament. Adunați-vă lucrurile. Nimeni nu i-a răspuns. Anna a dat din umeri, și-a aranjat șalul pe umeri și s-a dus jos pentru a supraveghea curățenia. Tăcerea nu a alarmat-o. Degeaba, căci în cameră nu mai era nimeni. Kariakin a schimbat tot personalul în speranța că noi lucrători nu vor ceda la capriciile fiicei sale, nu o vor ajuta. Din păcate pentru el, Elena a reușit să se împrietenească cu noile servitoare și grădinar. Anna, fără să știe, a contribuit la asta. Servitoarele o temeau și nu o plăceau pe Anna noaptea. Când toți dormeau, un mic grup de încălcători ai ordinii se aduna în bucătărie. Beau ceai, râdeau de Iuri și Anna, apoi se împrăștiau, curățând totul în urma lor pentru a nu stârni suspiciuni. Anna nu locuia în casa Kariakin, venea în fiecare dimineață. Și nu putea înțelege de ce toate fetele ei refuză micul dejun, spunând că sunt sătule. Ea însă și cu plăcere bea o ceașcă de cafea cu o felie de pâine prăjită după o lungă călătorie. Elena s-a aflat în primejdie, dar știa că o vor ajuta. Una dintre servitoare a deschis ușa cu cheia ei, în ciuda interdicției Annei. Elena s-a schimbat, sub masca de servitoare a ieșit din casă, s-a urcat în mașina grădinarului, care a dus-o în oraș. Acolo a schimbat autobuzul. A mers la adăpostul unde lucra. L-a așteptat pe Dima, i-a spus: trebuie să fugim astăzi. Numai că nu am bani, nici documente. Totul mi-a fost luat.
Nu-i nimic, s-a bucurat Dima. Așteptam să te decizi. Hai să mergem. Ne vom descurca cu trenul de marfă, dacă ne grăbim. Au ajuns la gară. Acolo au stat lângă căi așteptând trenul. Au mâncat hot-doguri, pe care Elena a reușit să le schimbe cu unul dintre comercianți pe acel inel cu șarpe. Deodată au văzut departe polițiștii. Se apropiau. Elena a intrat în panică. Ce să fac? Vin după noi? Dima a sărit agil de pe peron. Nu te teme, ești în afara suspiciunii. Eu mai bine aștept să treacă ei. Dacă e ceva, urcă-te în tren. Te voi ajunge mai târziu. Dima a alergat de-a lungul căii ferate, aplecându-se pentru a fi mai puțin vizibil. Elena și-a continuat prânzul modest. La ea a alergat un câine, a început să latre. Elena s-a speriat, s-a strâns într-un ghem. Asta e tot. Acum o vor reține, o vor trimite acasă. Apoi clinica, stigmatul nebuniei. Sau tatăl vrea să o rupă în acest fel, astfel încât să accepte să se căsătorească fie cu Ivan, fie cu primul întâlnit? A auzit vocea polițistului. Fugi, Șaric, fugi. Îmi pare rău, domnișoară. A simțit el mâncarea ta. E flămând. Elena a zâmbit, întinzând câinelui hot-dogul ei. Iată, poftă bună. Îți mulțumesc, domnișoară, a zâmbit polițistul. Nu ar trebui să stai așa. E periculos. Elena s-a ridicat în tăcere, s-a scuturat de rochie, s-a dus mai departe pe peron și s-a așezat pe o bancă. Polițiștii au plecat. Controlul lor s-a încheiat. Elena a văzut trenul apropiindu-se, vagoanele încărcate cu bușteni. Despre el vorbea Dima s-a ridicat, încercând să nu atragă atenția, a alergat spre căi. S-a coborât, a alergat spre vagoane. O bătrână a observat-o, a început să strige. Nebună! Ce faci? Pleacă! Pleacă de aici! Da, sunt nebună, a zâmbit Elena în sinea ei, sărind în vagon. Înăuntru era întuneric, mirosea rășină. Elena s-a așezat confortabil pe bușteni. Deodată a auzit pași. S-a speriat de poliție. Acum o vor da jos din tren. Dar nu, era Dima a sărit înăuntru, a văzut-o pe Elena și a zâmbit. Oh, și tu ești aici. Totul e în regulă. Elena a zâmbit înapoi. Călătoria lor a durat o zi. Nu s-au oprit în niciun depozit. Au mers repede. Elena se uita la câmpurile care treceau pe fereastră. Trenul îi ducea tot mai departe de oraș. La stația finală au coborât. Elena a auzit zgomotul mării, s-a bucurat. A reușit. Rămânea doar să găsească o fermă, așa cum îi spusese Dima, să se angajeze. Și treaba era rezolvată. Nu o vor găsi niciodată, dacă nu se va face remarcată. În timpul călătoriei, Iuri a organizat o întreagă operațiune de căutare. A sunat mai întâi lui Strielnikov, pentru a se asigura că acesta nu a ajutat-o pe Elena să fugă. Apoi, deodată, și-a amintit de mama Tatianei. A sunat-o. Ludmila Sergivna s-a mirat foarte mult de apelul ginereului. A întrebat. A murit cineva sau s-a născut cineva? Altfel nu știu de ce să-mi suni. Iur s-a enervat. Elena este la tine. De ce? Ai spus că nu vrei să mă implic în educația fiicei tale. Și eu nu mă implic. Iuri a închis telefonul. Dar bătrâna s-a îngrijorat de apelul său. A cerut cunoscuților să-i organizeze un zbor și să supravegheze ce se întâmplă cu Elena. A ținut mult timp promisiunea, împărtășind cu Iuri vina pentru moartea fiicei sale. Dar acum a decis să acționeze. Nepoata nu putea fi lăsată singură într-o situație dificilă. Desigur, după aceea, Iuri a ordonat oamenilor să verifice gările. La una dintre ele, un polițist a recunoscut-o pe Elena după fotografie. Da, am văzut-o, a zâmbit el. O fată bună. A hrănit câinele nostru. Unde a plecat? A întrebat Pașca, un bărbat robust. Nu știu. Căutările au continuat. O bătrână care vindea înghețată pe peron a recunoscut-o și ea pe Elena. Da, am văzut-o. A alergat pe căi spre tren, a sărit în vagon. Dar trenul era de marfă. Așa că a devenit clar unde a plecat fugarul. A fost ușor să-i urmărească mișcările ulterioare. Imediat după ce Elena și Dima au coborât din tren,
au început să întrebe localnicii despre cazare și muncă. Mulți dintre ei au recunoscut-o pe Elena după fotografii, inclusiv Ksha, un georgian de 40 de ani, care a fost de acord să-i angajeze pe băieți la el în vie. Yuri a zburat cu primul zbor. Împreună cu oamenii săi, a năvălit la Ksha. Dima și Elena culegeau omizi când au auzit un strigăt. Fugi! Elena! Fugi! Striga Sofa, soția lui Ksha, cu care Elena reușise să se împrietenească în aceste câteva zile. Ei și Dima s-au privit și au alergat, ținându-se de mâini. Le-a tăiat calea un bărbat robust. Elena s-a întors, a alergat în cealaltă direcție, dar și acolo calea era blocată. Dima a tras-o în tufișuri. A alergat. La un moment dat, a lăsat mâna lui Dima, dar a continuat să alerge. Până când cineva a prins-o de picior, Elena a oftat, a căzut cu fața în jos. Bărbatul robust a tras-o din tufișuri pe potecă. A întors-o. Elena l-a văzut pe tatăl ei. Ei bine, salut, a zâmbit Yuri. Haide să mergem acasă. Oamenii lui au căutat mult timp fermele din apropiere, dar nu au reușit să-l găsească pe Dima. Elena a zburat acasă cu tatăl ei. Yuri a adus-o, însoțită de pază, a trimis-o sus. Ai 10 minute, apoi mergem la clinică, te așteaptă. Elena s-a rugat. De ce vrei atât de mult să mă duci acolo? Mă urăști atât de mult? Vrei moartea mea? Yuri și-a strâns buzele, s-a apropiat de fiica sa, a îmbrățișat-o. Desigur că nu, a spus el. Dimpotrivă, vreau să trăiești mult și fericit. A îndepărtat părul de pe fața fiicei. Dar văd că a ieșit complet de pe calea cea bună. Și repeți soarta mamei. Doctorii m-au avertizat că asta se poate întâmpla. Nu mă mir. Te vom trata. Elena. Nu sunt bolnavă, a strigat Elena indignată. Tu ești bolnav. Trebuie să te tratezi. Ce se întâmplă aici? A auzit Yuri o voce cunoscută și s-a întors. Jos stătea bătrâna. Era îmbrăcată simplu și cu gust. Rochie, sacou, pălărie, palton și cizme lăcuite. Yuri s-a mirat. Ludmila Sergievna. Eu, a râs bătrâna. Și aceasta este drăguța fetiță. Aceasta este nepoata mea? Yuri a privit șocat cum soacra se urcă pe scări pentru a o îmbrățișa pe Elena. La privirea întrebată a Elenei, a răspuns: aceasta este bunica ta? Da. Bătrâna a sărutat-o pe Elena pe obraz și s-a strâmbat, văzând zgârieturile. Draga mea, ce ți s-a întâmplat? Și imediat s-a uitat furios la Ginere. A făcut asta el? Elena a râs nervos. A căzut nefericit. Ludmila a luat-o de mână, a dus-o pe canapea. I-a cerut servitoarelor să aducă ceai cald și mâncare, să pregătească o baie. Yuri era nemulțumit, se uita tot timpul la ceas. Ludmila nu a mai rezistat. Unde te grăbești, Iura? Trebuie să plecăm. Cu reluctanță, a răspuns el. Ne așteaptă. Tata vrea să mă bage în spitalul de nebuni pentru tratament. L-a dat pe tatăl ei în vileag Elena. Yuri s-a strâmbat și-a frecat ochii obosiți. Fața Ludmilei s-a lungit de uimire. Ce vrea? Iura, ce faci? Fiica ta. A fugit cu un vagabond în trenul de marfă, a strigat Yuri. S-a angajat pe o fermă. Lucrează acolo. Vezi tu. Nu credeți că este ciudat? Cel puțin, eu cred. Cred că Elena are probleme, la fel ca și fiica ta. Vrei să se înghită pastile într-o zi, ca mama ei? Ludmila s-a simțit jignită. Mama ei era o fetiță minunată, căreia i-ai distrus viața. Ești un monstru. Yuri a râs. Toată lumea mă numește monstru. Toți. Tu. A arătat cu degetul spre Elena. De ce? Pentru ce merite? Încerc să-mi salvez fiica. Tu o distrugi, a replicat Ludmila. Pașii s-au auzit din hol. Yuri și Ludmila au tăcut. Amândoi s-au uitat la cei care intrau. Nikita și Denis Strelnikov i-au salutat pe cei prezenți. Bună ziua! Oh, Ludmila Sergievna, și tu ești aici? Ludmila a zâmbit, întinzându-i mâna lui Denis. Bună, dragul meu! E bine că ai reușit să vii atât de repede. Aici e un haos. Sunt de acord, a murmurat Yuri, salutându-și prietenul. Ce faceți aici? Cu ce ocazie?
I-am invitat eu. Știam că Denis te va putea convinge să nu faci prostii, a răspuns în locul Ludmilei. Strelnikov a dat din cap. Așa e. Ei, ce mai faceți? Elena, draga mea, s-a alarmat el văzându-și finuța. Ce ai pățit? Elena nu a mai putut să se abțină, l-a îmbrățișat și a început să plângă. Strelnikov a bătut-o pe spate, aruncându-i prietenului său o privire furioasă. Ce ai făcut, Iura? Vrea să-mi interneze nepoata în spitalul de nebuni, a râs Ludmila. Doar gândește-te. Nikita i-a adus Elenei un pahar cu apă. A băut și a șters lacrimile. În timp ce tatăl descria o mică aventură a fiicei sale, încercând să-i convingă pe toți că Elena trebuie tratată, se gândea la Dima unde e acum? În tot timpul cât au fost împreună, acest neghiob a pătruns în sufletul Elenei. Avea ceva al lui, familiar. Elena, vrei să mergi la clinică? A întrebat-o Denis. Ea a dat din cap. Nu, nu vreau. Luați-mă, vă rog. Sunt atât de obosită. Ludmila și Denis s-au privit. Strelnikov s-a adresat lui Iuri. O să o iau pe Elena cu mine, o să am grijă de ea. Ești de acord? Iuri și-a strâns buzele. Dar dacă nu te descurci? Mă descurc, a tăiat Denis, ajutând-o pe Elena să se ridice. Hai, draga mea, aduceți documentele, s-a adresat el fiului său. Iuri l-a dus pe Nikita în birou. Acolo i-a dat pașaportul Elenei și celelalte documente. Denis a scos-o pe Elena în curte. Ludmila mergea după ei, plângând. Totul va fi bine, Elena. Bietă fetiță. Ar fi trebuit să mă implic mai devreme. Ce proastă sunt. Totul va fi bine. Iuri închidea ușa biroului când de jos s-a auzit un strigăt și niște pocnituri. Nikita s-a speriat. S-a aplecat, întrebându-le pe Iuri. Ce e asta? Iuri Alexivici. Trag. Iuri a alergat în jos, ieșind în curte. A văzut fum și pe Elena râzând, pe Ludmila și pe Strelnikov. Nu a putut înțelege mult timp motivul râsului lor, dar apoi fumul s-a risipit. Și în fața lui Koriakin a apărut Dima, el a urmărit-o pe Elena tot acest timp, pentru a o salva. Kesha i-a dat niște bani. Dima s-a strecurat ca un iepure în compartimentul de bagaje, dar a fost prins. A convins o angajată a aeroportului să-i vândă un bilet liber. A dat pe el toți banii săi. Și pentru prima dată în viață a arătat cuiva pașaportul său. Obținând biletul dorit, s-a bucurat că a reușit să se spele, lucrând pentru Kesha, să se îmbrace și să se aranjeze. Ajungând la casa Koriakin, a așteptat să plece toți, a perforat toate anvelopele, astfel încât Elena să nu poată fi dusă. Apoi a apărut spectaculos, detonând o petardă. A încercat să o ia pe Elena, dar ea a înțeles la timp ce se întâmplă și a strigat. Dima, totul e bine. Dima, sunt ai noștri. Și acum stătea în fața tuturor, confuz. Îmi pare rău, a murmurat el, strângând mâna lui Denis, care încerca să-și deschidă ochii după fumul din față. Am crezut că vreți să o duceți la clinică. E nevoie de apă pentru a-i spăla ochii. Va fi mai bine. Denis a râs. Da, chiar e nevoie. Nikita, mă duc la toaletă. Nikita Sergivna s-a apropiat de Dima, lovindu-le puternic pe umăr cu poșeta. Tânărule, a strigat ea. Ce îți permiți? Știi câți ani am? Semăn eu cu aci brute pe care îi angajează ginerele meu? Dima s-a bâlbâit. Nu, nu semănați. Dar te va face să plătești. Nenorocit. M-am agitat. Aud pași. Așa că am renunțat. Ludmila l-a lovit din nou pe Dima, Elena l-a îmbrățișat, mulțumindu-i. L-a întrebat. Dar cum ai ajuns aici? Am zburat cu covorul zburător, a declarat Dima cu mândrie. Strelnikov s-a întors. Nikita a chemat un taxi și s-a urcat în mașină. L-a chemat pe Elena, pe tată. Denis i-a propus și lui Dima să vină cu ei, dacă vrea. Dima a refuzat. Am niște treburi de rezolvat. Nu ne vedem. I-a strâns mâna la revedere. Mulțumesc. Nimeni nu m-a salvat până acum. Ludmila a condus mașina cu nepoata. Lovind cu poșeta pe Iuri, acesta s-a încruntat. De ce asta? Știi foarte bine, a murmurat bătrânica. Trebuie să plec și eu.
Nu vreau să mai stau o secundă în această casă blestemată. Cheamă-mi un taxi. Iuri a dat semnalul paznicilor. S-a întors în casă, s-a dus la bar, a turnat whisky. Unul dintre oamenii săi, Pavel, a intrat în casă și l-a strigat pe Iuri. Scuzați-mă, ce facem cu asta? Iuri s-a întors. Cu ce? Pavel ținea în mână un inel. Același pe care Dima l-a cumpărat dintr-un magazin de vechituri, pe care Elena l-a dat comerciantului pentru 2 chifle cu cârnați. Un tip l-a returnat. Spune că este al fiicei dumneavoastră. Iuri a luat inelul, i-a spus lui Pavel să iasă, lăsându-le singur. A terminat whisky-ul și a început să examineze șarpele. Ce urât! A gândit el. Și deja voia să arunce inelul în coșul de gunoi de lângă picior, când deodată s-a trezit, a privit din nou la el. Inelul i s-a părut pentru o clipă familiar. Uimit de această întorsătură, Iuri s-a dus sus, a făcut o baie. Stând în apă fierbinte, a examinat șarpele, încercând să-și amintească unde l-a văzut înainte. Dar memoria a refuzat cu obstinație să-i ofere un răspuns lui Coriachin. S-a culcat să doarmă, punând inelul pe noptieră de lângă pat. A dormit neliniștit. În vis, alerga după o fată cu părul lung. I se părea că o va prinde în curând. Dar fata, ca un pește, îi scăpa din mâini și alerga mai departe. Iuri nu putea să-i vadă fața, dar vocea fetei îi era familiară. Striga în vis. Cine ești? Arată în fața. Cine ești? Fata nu răspundea. Așa s-a trezit din propriul său strigăt. A văzut deasupra lui fața surprinsă a Annei. Ești bine? L-a întrebat ea. Un vis urât? Da, a confirmat Iuri. Du-te, totul e bine. Cine e Irina? A întrebat Anna. O cunoști? Iuri a căscat. Irina. Ce Irina? Ai chemat-o în vis? A ridicat din numeri Anna și a ieșit, închizând ușa în urma ei. Iuri s-a așezat, a luat inelul în mână pentru a-l privi din nou. Și deodată și-a amintit. Ei bine, desigur. Irina. Cum a putut să o uite? Prostul? Irina a fost prima lui iubire și, după cum spunea Tatiana, ultima. El repeta adesea numele ei în vis, chiar și când Tatiana dormea lângă el. Și acest comportament al soțului o deranja foarte mult. Iuri își convingea soția că nu știe de ce o cheamă pe Ira în vis de atâția ani. Nu o iubește, asta e sigur. Cum poate iubi pe cineva care l-a trădat, i-a călcat în picioare iubirea lui? Ei doi s-au cunoscut încă din școală. Au stat o vreme la aceeași bancă. Iuri s-a îndrăgostit până peste cap. Îi purta geanta, o însoțea acasă. Era dintr-o familie modestă. Tatăl, electrician la fabrică, mama, cofetăreasă. A intrat la o școală privată datorită inteligenței, a trecut examenul de admitere, a intrat pe buget. Colegii de clasă râdeau de Irina. Pentru ei era o rândunică albă. Fetele o hărțuiau, îi făceau răutăți. Băieții se purtau deschis urât cu fata, o puteau lovi, îi puteau rupe hainele. Iuri s-a oferit să o apere, a dat tuturor peste nas, s-a bătut cu toți, din cauza căruia a fost bătut de mai multe ori de tatăl său. Acesta era nemulțumit că fiul său se împrietenește cu o fată fără rădăcini și că își face probleme din cauza ei. Fă-te om, Iurca, repeta el, punându-și cureaua. Altfel, vei prinde din nou, ai înțeles? Iura dădea din cap, iar a doua zi părinții săi erau din nou chemați la școală. Fiul a bătut un coleg de clasă. Irina ar fi trebuit, în opinia lui, să se îndrăgostească de Iura în răspuns. Altfel cum? O apără. El este bătut. Orice fată ar dori să se îndrăgostească de protectorul ei. Dar, se părea, Irina se temea de Iura chiar mai mult decât de hărțuitorii. Ea cerea. Te rog, nu mă mai însoți. Nu e nevoie. E nevoie, se certa Iurca. Te vor bate. Să mă bată. M-am obișnuit. Nu mă mai urma. Părinții nu își înțelegeau fiica. De ce nu vrea să se împrietenească cu un băiat atât de bun și curajos? Irina nici ea nu înțelegea de ce. Spunea doar, nu știu, mi-e frică de el. Au trecut 5 ani. La balul de absolvire, Iura a invitat-o pe Irina la dans. Ea a acceptat, zâmbind. Ei bine, astăzi ne vedem pentru ultima dată, așa că putem și dansa. Ultima.
S-a mirat Iura. De ce? Mă duc la facultate și plec. L-a șocat Irina. Din naivitatea ei, i-a spus lui Iura și la ce universitate vrea să se înscrie și pe ce specializare. Iura a reținut totul, apoi a cerut tatălui să facă în așa fel încât Irina să nu fie acceptată. Seniorul Coriachin s-a încruntat. Te-ai îndrăgostit de fata asta. De ce vrei să-i stai în cale? Așa, a mințit Iura. Am realizat că m-am străduit degeaba. Tatăl a îndeplinit cererea lui. Când, după o săptămână, Iura a venit să o viziteze pe Irina, ea l-a întâmpinat plângând. S-a aruncat în brațele lui. Nu m-au acceptat. Nu m-au acceptat. Iurica. El a îmbrățișat-o, zâmbind în secret. Totul mergea perfect. De dragul aparențelor, a așteptat o săptămână, apoi a venit la Irina cu un buchet de flori și bomboane pentru părinți. I-a cerut tatălui ei permisiunea să se întâlnească cu Irina. Acesta a dat acordul. Iura îi plăcea de mult. Politicos. Bogat. Nu un băiat, ci un vis. Irina a fost de acord. Oricum, vara nu avea ce face. Toamna se va așeza din nou la cărți. Nu se va liniști până nu va fi acceptată. Iura i-a prezentat-o părinților săi. Atât mama, cât și tatăl au aprobat-o pe Irina, în cele din urmă. Li s-a părut foarte convenabilă și ascultătoare. Va face din ea o soție bună, a concluzionat tatălui Iura toată vara. Iura a dus-o pe Irina prin restaurante, a plimbat-o cu vaporul, a răsfățat-o cu bijuterii. Apoi, toamna, i-a dat brusc un inel și a invitat-o să se căsătorească. Irina, surprinsă, s-a pierdut. Nu a acceptat inelul. Dar cum așa? A răspuns ea lui Iura, care stătea în genunchi. Eu vreau să învăț. Ce nuntă? Poate mai târziu? Iura a acceptat calm înfrângerea. A început să-i curteze pe părinții alesei sale într-un ritm alert. Și chiar îi amenința. Tatăl vrea să mă trimită în America, a spus el, ca și cum ar fi spus ceva întâmplător în conversație cu mama Irinei sau cu tatăl ei. Spune că acolo e cel mai bine și sunt multe mirese. Desigur, părinții au început să o convingă pe fiică să nu facă o greșeală, să nu piardă o șansă minunată pentru o viață fericită și fără griji. Irina s-a împotrivit. Nu știu, mamă, i-a mărturisit ea într-o seară mamei, stând la masa din bucătărie cu o ceașcă de ceai. Pare un băiat bun, dar are ceva rău în el. Iată, a început din nou, a râs mama. Rău și rău. Ce e rău, fiică? De atâtea ori m-am bătut din cauza ta. Am umblat cu buza spartă. Mi se pare că el i-a bătut pe băieții aceia nu pentru mine, ci pentru el, a spus Irina, gândindu-se. Ea observase adesea zâmbetul de pe fața lui Iuri când bătea câte un coleg de clasă. La început, a crezut că este zâmbetul unui băiat curajos care luptă fără frică pentru onoarea ei. Dar apoi a văzut același zâmbet pe fața lui Iura când, întorcându-se acasă, au găsit pe pământ un pui mort. Se pare că a căzut din cuib. În timp ce micul Irina plângea deasupra trupului său, Iura zâmbea admirativ. Ce frumos ar fi să facem din el un trofeu! Nu! Ce frumos! Ce pene! După o lună de convingeri, Irina totuși s-a predat. A decis să-i ofere lui Iura o șansă. Poate că toate temerile ei sunt prostii, acuzații nefondate ale unui băiat bun. A pus inelul pe deget. Și de fiecare dată se cutremura când îl vedea și îl întreba pe Iura. De ce e șarpele atât de urât? Nu e urât, e frumos, o corecta Iura. N-are colț. Chiar îi plăcea inelul. L-a comandat la un bijutier. Și când acesta a aflat că inelul va fi de logodnă, s-a mirat. De ce șarpe? Un simbol atât de rău. Minciună. Cruzime. Nu aveți dreptate. Șarpele este simbolul înțelepciunii, l-a corectat Iura. O să-l faceți sau nu? Irinei îi se părea uneori că inelul îi va arde degetul. Îl scotea pe furș acasă, trecând cu teamă pe lângă cutia în care își păstra inelul. Și doar în prezența lui Iura îl punea din nou pe deget. Ceva nu-i dădea pace. Parcă îi ascundea o minciună evidentă și urâtă, iar ea nu o vedea, nu o observa, dar o simțea. Irina a avut ocazia. A decis să-l viziteze pe Iura fără să-l anunțe. A cumpărat o prăjitură, a ajuns la casa lui, voia să bată la ușă, dar a auzit vocea lui Iura, vorbea cu tatăl său lângă ușa de intrare. Când îi vei spune mamei că fumezi? A întrebat Iura, tușind.
Irina s-a încruntat. Nu știa că Iura și tatăl său fumează, voia să se revolte, dar s-a oprit, auzind numele ei. Dar când îi vei spune Irinei tale că din cauza ta a ratat diploma? Iura a râs. Îi va mulțumi. De ce îi trebuie universitatea asta? Ce va deveni după ea? Așa. Va fi soția mea. E rău. Nu? Nu e rău. A fost de acord tatăl. Au mai vorbit puțin înainte de a stinge țigările și de a ascunde scrumiera. Irina a aflat totul. Iubitul ei, Iurica, pe care l-a suspectat atât de mult de cruzime și minciună, i-a furat visul. I-a furat posibilitatea de a învăța. A muncit atât de mult pentru asta. A dat examenele de admitere la școală, a suportat hărțuielile, a stat până târziu cu cărțile. Și totul pentru ce? Ca o singură persoană, având puterea să distrugă totul pentru sine? Irina a plâns fără zgomot, ascunzându-se în tufișuri. Iura și tatăl său au intrat în casă. În curând, lumina de pe veranda s-a stins. Irina a ieșit din ascunzătoarea ei, s-a îndreptat spre stație. Câteva zile nu a ieșit din cameră, invocând o boală. Părinții erau îngrijorați pentru fiica lor, dar nu mai mult decât de obicei. Îi aduceau medicamente și lapte cald. Iura a venit de câteva ori să o viziteze pe logodnica sa. A adus buchete superbe. Îi amintea de nunta care se apropia. Apoi Irina s-a făcut bine, la fel de brusc cum s-a îmbolnăvit. Într-o zi și-a strâns lucrurile și a plecat. Mă voi înscrie la plată. Voi lucra, le-a explicat părinților. Nu vă faceți gris, mă voi descurca. Mama plângea, iar tatăl, în stare de șoc, întreba. Dar ce se va întâmpla cu Iurica? Nunta voastră. Ce să-i spunem? Irina a scos inelul de pe deget, l-a dat tatălui ei. Iată, returnați-le lui când vine. Poți să explici ce s-a întâmplat? A implorat mama. Irina nu a vrut să împărtășească totul părinților până în ultimul moment, pentru a nu-i supăra. Dar apoi s-a răzgândit, le-a spus ce a făcut Iura, desigur. Părinții au fost șocați de fapta lui. Și niciodată nu au mai ridicat din nou problema nunții lor premature. Irina nu l-a avertizat pe Iura că pleacă. El a venit din nou să o viziteze, dar în loc de Irina, ușa i-a deschis-o tatăl ei. I-a returnat inelul, cerându-i cu o față sumbră. Nu mai veni aici. Nu ești binevenit. Nu iau inelul, l-am dăruit Irinei, dă-i-le ei. A răspuns Iurat, nu a putut înțelege mult timp ce a făcut greșit, cum a supărat-o pe Irina. Apoi a realizat. Ea a auzit conversația lor cu tatăl. A încercat să o găsească, să o aducă înapoi, dar a realizat rapid fără de legea acestei idei. Irina nu-l va ierta probabil niciodată. Iura a continuat să trăiască, a întâlnit-o pe Tatiana, s-a căsătorit. Dar și după 20 de ani nu a putut uita-o pe Irina. O iubea. Era foarte supărat pe ea pentru că i-a stricat planurile. Această fată îi ocupa gândurile atunci, în trecut, iar acum istoria se repeta. Trebuie să o găsească, a decis Iuri în interior, speranța că Irina a uitat toate ofensele, l-a iertat pe Iura, se încălzea. Dacă e așa, atunci acum pot fi din nou împreună, ca și cum nu ar fi fost acești 20 de ani. Iur l-a chemat pe Pavel, i-a spus găsește-mi pe acest Dima și adu-l aici. Pavel a dat din cap și a ieșit. A raportat șefului despre cererea șefului. S-au urcat în mașini, scârțâind scaunele din piele, au plecat spre adăpost. Dima a fost găsit repede. El nu se gândea să se ascundă. Văzând fețele cunoscute, le-a și salutat salut. Băieți! În loc de salut, Pavel și partenerul său l-au prins pe Dima și l-au dus la mașină. El a urlat. Din nou? Ce am făcut acum? Mă închideți, a răspuns Pavel, închizând ușa. Iuri a băut o ceașcă de cafea la micul dejun. A refuzat mâncarea. Era foarte îngrijorat. Se juca cu inelul pe deget pentru a se liniști puțin. Pavel l-a tras pe Dima în sufragerie, l-a aruncat pe podea în fața lui Iuri, ca pe o pradă. Iată! Iuri a dat din cap, mulțumindu-i, s-a adresat lui Dima. De unde ai cumpărat acest inel? Dima s-a ridicat în picioare, s-a încruntat, frecându-și cotul lovit. Ce? Mi-ați adus aici pentru asta. Am ratat prânzul, de altfel. Iuri l-a chemat pe Anna, a rugat-o să-l hrănească pe oaspete. A privit câteva minute cum Dima înghite cu poftă terci,
omletă cu slănină și toasturi. Apoi a repetat întrebarea. De unde l-ai cumpărat? Cât? A întrebat Dima cu gura plină. Iur nu a înțeles. Cât? Cât îmi veți plăti pentru o informație atât de valoroasă? Iuri a râs. Băiete, vorbește deja, nu trebuie să te joci cu mine. Sau să-l chem pe Pavel. Îi place să scoată răspunsuri de la oameni. Dima s-a speriat. Nu, nu-l chema pe Pavel. Voi spune, pentru prânz. Știți vechea fabrică de textile de pe bulevard? Acolo e un magazin de vechituri. Un amanet. Nu știu cum să-i spun. Acolo l-am cumpărat. Cu 5.000. Iur l-a chemat pe Pavel. I-a ordonat. Pe acesta în mașină. Ne va arăta drumul. Să mergem. Au ieșit toți trei din casă. S-au urcat în mașină. Dima a fost așezat pe bancheta din spate, între doi bărbați puternici. Iur s-a așezat în față. La volan era Pavel. Au ajuns la amanet, dar au văzut pe ușă un semn închis. Au bătut mult timp în ușă. Au întrebat vecinii cât timp a lipsit proprietarul. Una dintre bătrâne și-a amintit. A plecat în vacanță. A plecat să se odihnească. Cu familia. Cred că în Anapa. Dima a fost închis în camera de oaspeți de la etajul 2. I s-a încredințat Annei să-l hrănească. Pavel a plecat în călătorie de serviciu, căutând proprietarul magazinului. Căutările au durat 3 zile. În a 4-a zi, Pavel l-a adus pe Iuri un bătrân de 60 de ani, cu părul alb și zbârlit. Arăta speriat. Iuri l-a servit cu prânz. L-a întrebat cu bâlâândețe despre inel. Nu-mi pot spune cine ți l-a adus. Bătrânul a aruncat o privire rapidă la șarpe și a clătinat barba. Nu știu. Nu mă amintesc. Hai, încearcă. A zâmbit Iuri. E atât de memorabil. Greu de uitat pe cel care ți l-a adus. Bătrânul a început să-și agite capul. Nu mă amintesc. Un bărbat, dragule, vine la mine în fiecare zi atât de mulți oameni. Credeți că îi țin minte pe toți pe nume și în față? Desigur, nu cred. Țineți evidența, ca toți amanetarii. Trebuie să ne uităm în înregistrări. Pavel va merge cu tine. Îmi pare rău că ți-am întrerupt vacanța atât de brutal, dar e o chestiune urgentă. Bătrânul nu a avut timp să se dezmeticească, că Pavel a intrat în sufragerie, l-a ridicat în picioare și l-a dus la ieșire. Bandiți! A strigat el, plecând. Bandiți adevărați! A răpi oamenii e ilegal. Iuri doar s-a încruntat. Dar ce bandit! El este un membru respectabil al societății, face donații săptămânal, lucrează. Asta nu e banditism, ci obsesie. El este obsedat de Irina și de ideea de a o vedea din nou. După moartea lui Tatiana, Iuri a încercat de câteva ori să facă câteva cercetări. Dar urma Irinei s-a pierdut după ce a absolvit universitatea. Da, a intrat cu adevărat și a obținut diplomă. A studiat 1 an la plată, lucrând la fabrica de textile. Apoi s-a transferat pe buget. Apoi, Iuri nu avea nicio îndoială că Irina a regretat decizia de a-l părăsi. Cu siguranță, viața ei nu a fost cea mai bună. Poate că nu mai este în viață. Pavel s-a întors după o oră cu o revistă șifonată și cu bătrânul vânzător la fel de șifonat. Iuri a cerut să găsească înregistrarea despre inel. Și s-a mirat foarte mult. Nicolae Duzev. Cine e asta? Acela care a adus inelul, a explicat bătrânul. Nu pot să spun mai multe. Iuri a fost dezamăgit. Sperase să vadă numele Irinei în revistă. Probabil că ea și acest Nicolae nu sunt aceeași persoană. Nu avea ce face. Trebuie să-l găsesc pe Nicolae Duzev, le-a spus Iuri oamenilor săi. Și pe acesta să-l trimiteți înapoi. Dați-i bani. Mulțumesc. I-a strâns mâna bătrânului. Ne-ai ajutat foarte mult. Ca și cum banii ar fi suficienți pentru a uita această umilință, a gândit bătrânul, dar nu a îndrăznit să se exprime. Vrea foarte mult să se întoarcă la familie, la soție, copii și nepoți. Iuri de data aceasta a decis să meargă împreună cu Pavel. Nu mai putea să rămână acasă și să aștepte. Dima a fost eliberat. În câteva zile, în casa Coriachin, s-a îngrășat, s-a spălat și a început să semene cu un băiat obișnuit. Nicolae Duzev locuia în suburbie, în casa lui.
judecând după adresa de înregistrare și navigator. Drumul a durat câteva ore. Când au ajuns la destinație, Iur și oamenii săi au fost întâmpinați de bălării și feronerie bine închise. Iur a blestemat, apoi a trimis pe Pavel la vecini, iar el s-a dus la casa de vis-a-vis. Ușa a deschis-o o bătrână cu batic. A alungat pisica, pentru ca oaspetele să poată intra, și l-a întrebat pe Iuri: "Ești rudă cu Duzev?" "Se poate spune și așa," a râs Iuri. "Caut o veche prietenă, Irina Lopucova. Ați auzit de ea?" Bătrâna a ridicat din umeri. "Nu, nu am auzit niciodată." "Cine e? Spui?" "O prietenă." A căutat în agenda ei. A găsit numărul lui Nicolai. "Iată, cel vechi. El nu mai folosește." Au plecat. Și el, și fratele. Vând casa. Așa, dar ce legătură are această Irina cu ei? Iuri a realizat că va fi mai simplu să arate decât să explice bătrânei cum sunt legați Irina și Duzev. A scos inelul din buzunar. "Iată, acest inel l-am dăruit cândva Irinei. E singurul de acest fel. L-am inventat eu. Duzev l-a adus la amanet. Înseamnă că el o cunoștea pe ea. Altfel, cum ar fi ajuns inelul la el?" "Și asta e adevărat," s-a gândit bătrâna. Iur s-a întors la mașină. După a treia încercare, a reușit să-l sune pe Nicolai. Acesta s-a mirat foarte mult de întrebarea despre inel. A închis apelul. Iur s-a înfuriat. Cum îndrăznește? În timp ce vorbeau, Pavel a stabilit locația lui Nicolai. Au plecat. Duzev bea bere cu un prieten în apartamentul de la marginea orașului, când o mulțime de bărbați în piele, conduși de Iuri, au intrat. Nicolai s-a speriat. A încercat să fugă pe fereastră, dar a fost prins. Atunci a început să se roage. "Băieți, vă voi da totul, sincer, până la ultimul ban, dar acum sunt pe zero. Băieți, cine v-a trimis?" "Banca." Iuri s-a așezat în fața lui Duzev, zâmbind. "Ce, prietene, ai probleme cu banii? Pot să te ajut. Tu îmi dai informații, eu îți dau bani." Ochii lui Duzev s-au aprins de interes. A zâmbit înapoi. "Sunt al vostru. Ce vreți să știți? Unde se ascunde Sutulii? Unde să-l caut pe Martinovic și banda lui?" Pavel și ceilalți paznici au râs. A râs și Iura. "Nu, pe frații tăi îi vei da în altă vreme. Și nu nouă. Mă interesează asta." A scos din buzunar un inel. "De unde l-ai avut?" Diujev a înghițit nervos. "Și asta. Îmi amintesc. Nu au dat mult pe el." "De unde?" A repetat Iura întrebarea, deși deja bănuia cum a ajuns inelul la Nicolai. O femeie s-a lăsat distrată. A uitat geanta la stație. "Ei bine, eu voiam să o returnez, sincer," a bâigeuit Diujev. "Dar ea a plecat, iar documentele nu erau, nici telefonul nu era, așa că l-am luat." Iura s-a încruntat. "De ce ai furat?" Diujev a început să fluture din mâini. "Nu și nu. Învornie. Cumva, Dumnezeu a dat un bucățel de brânză, iar eu cu ce sunt mai rău? Mă rog, sunt credincios. Toți suntem copii ai lui Dumnezeu, tuturor ne mai pică câte ceva." Iura s-a ridicat, a pus inelul în buzunar, l-a lovit pe Diujev în plexul solar. Acesta a oftat. S-a rugat. "Dragilor, ce faceți? Voi spune tot." De fapt, Diujev a furat geanta de la proprietară și până acum păstra pașaportul și cardurile ei, în caz că ar putea să obțină un credit cu ajutorul lor. I-a dat documentele lui Iura, căutând prin sertarele biroului. Și iată că de pe pagina pașaportului se uita la el Irina. A lui Irina. Iura a zâmbit, a răsfoit repede documentul, a văzut ștampila căsătoriei și s-a întristat puțin. Apoi s-a gândit că va putea să o convingă pe Iru să-și părăsească soțul, să o îmbi. Pavel și ceilalți s-au întors la mașină. Au plecat să returneze proprietarei pașaportul și cardurile pierdute de mult, precum și inelul. Iura era nervos înainte să sune la ușă. Pavel și ceilalți au rămas jos, în mașină. A făcut o inspirație adâncă, a apăsat pe butonul soneriei. A auzit o voce melodioasă cunoscută. "Cine e acolo?" "Eu sunt, Iura," a spus el. Ușa s-a deschis. În fața lui stătea Ira, aceeași,
A lui Iraz nu s-a schimbat deloc. Câți ani are acum? 40 de ani? Pe față nicio ridă. Aceleași ochi veseli, părul lung. Iura s-a gândit că Ira îl va întâmpina rece, se temea de asta. Dar ea a fost primitoare. Bună! Ce mai faci? Iura i-a întins pașaportul și inelul. Uite, am găsit ceva. E al tău? Irina s-a făcut palidă, uitându-se la inel. Tu l-ai trimis pe acel om? A întrebat ea. Iura a râs. Nu mă mai ocup cu așa ceva. Fetele mi-au dăruit inelul, l-au cumpărat dintr-un magazin de vechituri. Am vrut să aflu cum a ajuns acolo. Și iată-mă aici. Irina a dat din cap. Așa e, se spune că nu poți scăpa de soartă. Nu m-am gândit că voi mai vedea vreodată acest inel. Poți să arunci pașaportul, l-am refăcut de mult, și cardurile sunt și ele. Sunt acolo? Ea l-a invitat pe Iura să intre. Apartamentul Irinei era mic, foarte mic. La intrare era o grămadă de încălțăminte, schiuri și bicicletă, niște ziare legate cu sfoară. În toate acestea, lui Iura îi se părea că miroase a sărăcie și disperare. Ira l-a condus la bucătărie, i-a turnat ceai, i-a arătat unde este baia, ca Iura să-și poată spăla mâinile. A pus inelul pe masă. Ia-le! E al tău! Nu, e al tău! A zâmbit Iura. Nu ai uitat? Nu am uitat. Așa ceva nu poți uita. A zâmbit Ira și a pus ceainicul pe aragaz. Iura s-a bucurat. S-a gândit că Ira vorbește despre relația lor. Dar Ira se referea la fapta urâtă a lui Iura, care i-a furat câteva luni din viață. După universitate, s-a căsătorit și a schimbat numele în Eniseva. Soțul ei, Andrei, lucra ca profesor la colegiu. Câștiga puțin, dar era suficient pentru a trăi. Irina a lucrat aproape 20 de ani la fabrică. Recent a fost promovată șefă de secție. Și nu îi părea rău. A născut 3 băieți minunați. Cel mare s-a căsătorit deja, locuiește separat. Cel mic și cel mijlociu urmau să se întoarcă de la școală. Cel mic, Serioza, termină școala, iar cel mijlociu a intrat la universitate, este în anul 2. Irina ar fi vrut să-i povestească totul lui Iura, ca să-i facă să înțeleagă. Nu are ce căuta aici, a venit degeaba. Dar nu a apucat. Primul s-a întors de la muncă Andrei. A salutat-o pe Iura, a sărutat-o pe soție pe obraz. Avem oaspeți. Acesta este colegul meu de clasă, a explicat Ira. Andrei a aruncat o privire iscoditoare la inel. Iura triumfa. Și ce e asta? A întrebat el. A un cadou. Noi doi ne-am întâlnit la școală, am avut o poveste de dragoste. Și el m-a invitat să mă căsătoresc, dându-mi acest inel. A stat în acea geantă, care a fost furată. Îți amintești? Apoi a ajuns la fiica lui Iura, așa a fost. Andrei a dat din cap. Da, o coincidență. Pot? A luat inelul, l-a întors în mâini. Straniu. Chiar așa inele se oferă fetelor când se cere în căsătorie. Și eu am avut un fior pe spate de la el până acum, a râs Ira. De aceea nu l-am purtat. Iura nu înțelegea ce se întâmplă. Se râde de el? După Andrei a venit Serioza. A sărutat-o pe mamă pe obraz, a îmbrățișat tatăl, a privit cu neîncredere la Iura. Cine e acesta? Mamă? Acesta este prima dragoste a mamei, a spus Andrei, mușcând dintr-un măr. A venit să returneze ceva. Iura a privit cum ei 3 pun masa. Și în sufletul lui ceva s-a strâns. A devenit pur și simplu imposibil să rămână aici, aproape, să fie martor la toate acestea. A zâmbit, s-a ridicat de la masă. Mă voi duce, nu vreau să vă deranjez. Rămâi, mănâncă, a propus Ira. Iura a dat din cap, s-a încălțat și a ieșit. Iar Ira a ieșit după el. Te conduc. La noi aici interfonul face figuri, se strică des. Ajungând jos, Iura s-a întors spre Ira și a întrebat, cum ai putut să mă schimbi pe mine cu asta? În vocea lui suna o supărare atât de naivă și copilărească, încât Ira a zâmbit involuntar. Iura, ești tot același copil răsfățat și capricios. Cum erai atunci? Iura s-a făcut palid. Copil. Da, copil, egoist și zgârcit. Gata să-i facă pe alții să sufere, doar ca el să fie fericit. Așa nu se poate. Iura este un drum spre nicăieri.
Sper că îți protejezi soția mai mult decât pe mine. Nu o rănești. Iura a început să plângă. Ira s-a speriat și a început să-l îmbrățișeze. Ce s-a întâmplat? Iura. Ce? A murit, a suspinat Iura. Tatiana mea a murit. Eu sunt vinovat. Ei bine, ce ai? A zâmbit nesigur Iraț, ea înțelegea că cuvintele lui Iura ar putea fi adevărate. O astfel de persoană ca el ar putea deveni fără să vrea cauza morții unei alte persoane, să o conducă prin indiferența și manipulările sale. Era o persoană atât de bună, bâlândă, plângea Iura. Eu am stricat totul. Eu am omorât-o. Chiar ai omorât-o? A întrebat cu prudență Ira. Era bolnavă. Avea nevoie de mine. Iar eu am abandonat-o, am lăsat-o singură și nu a mai rezistat. Ira a suspinat ușurată. Așa. Îmi pare rău. Iura, îmi poți povesti despre ea? Iura a încetat să plângă. A zâmbit. Tatiana era foarte bună, drăguță. Îi plăcea să se ocupe de grădină, să coacă ceva, să aranjeze buchete prin casă. Îi plăcea fiica noastră, Elena. Crezi că e corect, față de ea, să te prezinți în casa mea cu un inel și să speri că voi accepta cu bucurie să mă căsătoresc cu tine după atâția ani? Ai fost necredincios ei în tot acest timp? Iura a ridicat din numeri. Se pare că așa e. Am repetat numele tău în somn după nuntă, spunea Tatiana. Ira și-a acoperit gura cu mâna. Ce coșmar! Da, Ira, coșmar. De ce m-ai părăsit atunci? A întrebat el deodată. Totul era atât de bine. Chiar nu înțelegi, s-a încruntat Ira. M-ai mințit. L-ai făcut pe tatăl meu să facă în așa fel încât să nu mă admită, deși eu treceam perfect pe puncte. Crezi că asta nu e suficient? Toți oamenii greșesc, a spus Iura încet. Ira a râs. Greșesc? Nu, Iura, nu a fost o greșeală. Ai decis conștient soarta mea. Ai decis să strici totul în favoarea ta. Nu-i așa? Iura și-a amintit câte ori soția l-a numit monstru și egoist, gândindu-se doar la el. Câte ori a auzit aceleași cuvinte de la fiica sa. S-a înfiorat. Dar noi am fi putut să rezolvăm totul. Aș fi sunat la universitate, te-ar fi acceptat. De ce să fugi imediat? Ira? Dumnezeule, chiar nu înțelegi. Iarăși și-a acoperit gura Irat. Iura, ești o persoană teribilă, nu ai inimă. Ai minte, dar nu ai inimă. Ești viclean, ești crud, ești mincinos. El și-a șters nasul. Ei bine, chiar. Nu trebuie să mă demonizezi. Da, nu trebuie. Te descurci de minune. A răspuns Ira. S-a întors și a plecat acasă. În scara blocului a intrat o bătrână. A început să-l certe pe Iura. Cine ești tu? Nu ai ce căuta în această casă. Nu ai ce face. Se plimbă aici tot felul, ca și cum ar fi acasă. Tu, îți spun, du-te. Voi chema poliția. Iura a plecat. A vrut imediat să se întoarcă acasă, dar s-a răzgândit. A închiriat o cameră pentru el și pentru pază. Dimineața de vreme, a lăsat pe toți să doarmă, iar el a plecat spre casa Irinei. S-a ascuns. Iată că a ieșit serioza. A plecat spre stație. Iar apoi au ieșit Andrei și Irachi, înainte de a se despărți, s-au sărutat. Andrei a alergat după fiul său. Ira a mers încet spre tramvai. Iura s-a apropiat de ea. A întrebat. Te pot duce? Ira s-a speriat. A tresărit. Iura, mă urmărești, nu-i așa? Să te urci. S-a aplecat și a deschis ușa. Ira s-a așezat. A spus pe scurt. Fabrica de plexiglas. Iura a introdus adresa în navigator. Au pornit. De ce nu l-ai oferit soțului meu, fiului? A întrebat deodată Iraț. Iura a ridicat din numeri. Ei bine, nu mi-a venit în minte. Am vrut să vorbesc cu tine, nu cu ei. Ira a suspinat. Te vei plânge din nou de viață. Iura, ieri am ascultat deja asta. Scapă-mă. Vreau să înțeleg ce am greșit. Unde am fost greșit? Eu m-am îngrijit de tine atunci, nu de mine. Gândește-te cum ai fi trăit dacă ne-am fi căsătorit acum 20 de ani. Călători în străinătate, la shopping, la mare, spa, mașină scumpă. Voi nu aveți nici măcar o mașină a voastră.
Ați cumpărat-o în 20 de ani? Ce soț ai? Lucrează el de fapt? Și apartamentul? Nici el nu este al vostru. Așa cinstit. Cum vă încadrați toți acolo? Ira a tăcut puțin, înghițind supărarea. A cerut să oprească mașina, ca să poată ieși. Iura a refuzat. Nu, mai întâi explică-mi. Ce să-ți explic? A strigat deodată Ira. Ce? Iura, ești lipsit de rușine. Crezi că eu sunt nefericită? Crezi că sunt nemulțumită de cum mi s-a desfășurat viața? Vreau să mă întorc la tine. Iura, nu vreau, chiar nu. Îl iubesc pe Andrei. Îi iubesc pe băieții noștri mai mult decât orice pe lume. Îmi iubesc munca, fetele cu care lucrez. Îmi iubesc viața. Fiecare secundă din ea de când ne-am despărțit. Înțelegi? Ești o ciumă. Iura, nu știi să iubești. Nu poți face fericit nici pe tine, nici pe alții. Bietă fiica ta. Iura a apăsat brusc pe frână. Ira a strigat. A reușit să-și pună mâna pentru a nu se lovi de tabloul de bord. Mașinile din spate au început să claxoneze. Iura a activat avariile, s-a tras pe marginea drumului. Pentru fiica mea, aș distruge pe oricine, a spus el încet. Și pe ea, de asemenea, a adăugat Ira în șoaptă. Unde este acum? Pot să vorbesc cu ea. Vreau să o avertizez pe fetiță să fugă de un astfel de tată, strălucind cu papucii. Acum este cu prietenul meu, nașa ei și bunica ei. Ei au luat-o de la mine, a răspuns Iura. Ira a zâmbit. Au luat-o? Și-au făcut bine. Nu înțelegi. A închis Iura ochii și a pus fruntea pe volan. Are nevoie de ajutor. Este bolnavă, la fel ca și mama ei. Le-a povestit despre boala Tatianei, despre sinuciderea ei și despre cum Elena a început recent să se comporte ciudat. De fapt, boala Tatianei a început exact cu astfel de ciudățenii. Ea îl acuza pe soț că nu o iubește, când Iura muncea din greu pentru a-și duce familia la mare. O acuza că nu are grijă de ea, când el dispărea zile întregi la muncă pentru a-i plăti pastilele și tratamentul. Nu înțeleg, s-a întors Iura spre Ira. De ce? Eu am făcut totul pentru ea. Și pentru Elena de asemenea. A învățat la cea mai bună școală. A avut totul. Iar când s-a îmbolnăvit, am negociat imediat cu clinica. Și cu ce este bolnavă, după părerea ta? A întrerupt-o Ira. Cu ce, Iura? Nu știu. S-a pierdut. Ceva probleme cu capul? De unde ai dedus că are probleme cu capul? Ei bine, a spus Iura. Era o fetiță atât de bună, ascultătoare, liniștită, drăguță. Iar apoi, dintr-o dată, a început să facă totul pe dos, s-a asociat cu un vagabond, a plecat cu el la sud să lucreze în vie. Îți dai seama? Și ce e rău în asta? A decis să trăiască așa, a ridicat din numeri Ira până atunci, aproape că a sufocat fetița la festivitatea de absolvire. De ce? A stropit-o cu șampanie, a numit-o psihopată. Elena s-a enervat. Era rochia mamei ei. Ira a fluierat. Aș face și eu așa cu oricine. Nu înțelegi, a strâmbat Iura. Asta e tot. Nu trebuie să fie așa, să se comporte așa. Nu trebuie să trăiască așa, să culeagă strugurii cu cine știe cine, din cine știe unde. Este fiica mea. Ira a tăcut. Este fiica ta, a spus Ira gânditor. Și de aceea trebuie să facă doar ceea ce vrei tu? Iura, ea nu este proprietatea ta. Chiar nu te-ai schimbat deloc. Hai, du-mă la muncă. Întârzi. Iura a pornit motorul, a oprit avariile și a plecat spre fabrică. A lăsat-o pe Iraț, a ieșit din mașină. Înainte de a închide ușa, a pus inelul pe scaun. Ia-le și aruncă-l undeva. O chestie groaznică. Iura a urmărit-o cu privirea. Trist. Iată că nu mai există un viitor luminos și fericit cu Iraț, ea nu își va părăsi soțul și copiii, nu se va întoarce la el. Este fericită. Pe tot drumul până la hotel, Iura a reflectat la cuvintele ei. Pavel și ceilalți s-au trezit de mult și acum se plimbau confuzii în jurul hotelului, așteptând întoarcerea șefului. Iura s-a mutat pe scaunul din dreapta și l-a rugat pe Pavel să-i ducă pe toți acasă. Pe drum, când ceilalți dormeau pe bancheta din spate, Iura s-a întors brusc spre Pavel. Ești căsătorit, nu? Da, a zâmbit Pavel.
Căsătorit. Și ai copii? Da, Romca, băiețelul, și Variușca, fetița. Iura s-a încruntat. Dacă fiul tău vine odată la tine și îți spune că vrea să lucreze la un adăpost pentru câini, îi vei permite? Pavel a dat din cap. Desigur, să lucreze. Dar acolo plătesc puțin, aproape deloc. Ei bine, și ce? El va fi adult, se va descurca, a zâmbit Pavel. Dar dacă fiica decide să se căsătorească cu un băiat fără educație și perspective, ce vei face atunci? Pavel a râs. Ei bine, să se căsătorească. Ce să fac? Se va descurca singură cândva. Este isteță. Iura s-a gândit. Îți iubești soția, nu? O iubesc. A zâmbit din nou și a râs. Cum să nu o iubesc? Este frumoasă, deșteaptă, gătește delicios. A deschis un al doilea magazin. Dar dacă mâine îți spune că nu o iubești? Cum așa? A râs Pavel. Ei bine, așa, și gata. Că nu o iubești, că nu îi acorzi suficientă atenție. Atunci ce să faci? Pavel s-a mirat. Mai multă atenție, ce altceva? Au tăcut. În conștiința lui Iura se petreceau niște schimbări. A realizat brusc că, de la început, s-a comportat greșit cu soția sa. În loc să petreacă mai mult timp cu ea, când Tatiana se simțea singură și slabă, el era tot timpul la muncă. Și la toate acuzațiile ei răspundea cu țipete și acuzații reciproce. Tatiana a încercat atât de mult să ajungă la el, iar el a fost orb și surd. Tatiana ar fi putut pur și simplu să plece de la el, ca Ira, la primele semne. După prima noapte, când Iura a început să o cheme pe o anumită Ira în somn, ar fi putut pleca și mai târziu. Cât de mult o iubea, iar el, Iura a început să plângă. A doua oară după mult timp. Pavel s-a uitat la el cu uimire. Șefule, ești bine? Totul în regulă? Oprim. S-a tras pe marginea drumului. Iura a ieșit din mașină, a coborât puțin de pe drum în câmp, a strigat brusc atât de tare încât i-a trezit pe cei care stăteau în mașină. Băieții se uitau neliniștiți în jur. Pavel i-a liniștit. Totul e în regulă. S-au odihnit. Boroșii. Nimeni nu vrea să mă schimbe. Aș dormi și eu puțin. Iura a căzut brusc în genunchi. A început să plângă. Pavel a ieșit din mașină, a alergat spre el, a pus o mână pe umărul lui. Ce ai? Sunt un monstru. Plângea Iura. Sunt o persoană teribilă. Pavel a râs. Hai, lasă. Ești un tip bun. Sunt un monstru. Am torturat-o pe soția mea, pe fiica mea. Monstru. Pavel l-a bătut pe spate. Apoi, brusc, și-a amintit ceva, și-a dat jos hanoracul, i-a arătat lui Iura mâna. Uite, vezi? Iura a privit. Pe mâna lui Pavel era un tatuaj cu in și iani. Iura a ridicat ochii spre paznic. Și ce? Ei bine. Ce? Ești tu. Asta e partea proastă, neagră. În ea este o picătură de bine. Pentru că, chiar dacă facem rău, în el există bine pentru alții. Iar asta e partea bună, și în ea este o picătură de rău. Pentru că și binele îl facem cu un anumit scop pentru noi înșine. Și toți împreună, tu și eu, a arătat spre mașină. Toți suntem așa, nici buni, nici răi. Așa că nu ești un monstru, liniștește-te. Ridică-te, hai să mergem acasă. Iura s-a ridicat și-a șters genunchii și s-a așezat la locul său. A zâmbit stângaci paznicilor. Totul e în regulă. Pe restul drumului până acasă, Iura s-a mirat de cât de înșelătoare poate fi uneori aparența. Pavel, acest bărbat masiv, îi se părea prost și limitat. Dar, de fapt, știa să raționeze, își iubea familia atât de mult încât putea fi un exemplu. Acasă, Anna i-a întâmpinat. Iura a cerut să umple cada și să-i aducă carnetul. Anna s-a mirat. Te pregătești să suni pe cineva? La clinică. Nu, la vechii prieteni. A răspuns Iura, a început cu Petrovici. I-a cerut bătrânului iertare. A explicat de ce s-a comportat atât de urât cu el. I-a spus la final. Întoarce-te, dacă vrei. Nu vreau, a spus Petrovici.
Transmite-i salutări Elenei. Și nu mai suna. Ciudat, dar Iura s-a simțit foarte fericit, în ciuda faptului că nu a primit iertare. Apoi a sunat-o pe Lilaci, ea a răspuns la scuzele lui la fel de rece. Dumnezeu te va ierta, Iura Alexivici. Ce mai face Elena? E bine. Este cu Denis. Minunat. Mă bucur pentru ea. Am un tort. La revedere. În timpul petrecut în cadă, Iura a sunat tot personalul pe care l-a concediat cândva din capriciu. În cele din urmă, a venit rândul Irinei. A sunat cu mâna tremurândă. Da, vocea ei s-a auzit la telefon. Da, te ascult. Salut. Sunt din nou eu. Ea a suspinat. Doamne, Iura, lasă-mă în pace, pe mine și familia mea. Uită-mă. Nu mă face să mă mut din nou, doar ca să nu te văd. Ira, iartă-mă, a spus Iura și a zâmbit. M-am comportat ca un ultim nenorocit. Te-am rănit atât de mult. Te-am mințit. Îmi pare rău. Irina a tăcut, apoi a întrebat încet. Dacă te iert, vei înceta să suni? Iura a râs. Oh, desigur. Voi uita pentru totdeauna numărul tău. Te iert, a râs Irina la celălalt capăt. Ai grijă de fiica ta. Iura, ea este singura care te face om. Știu, a zâmbit el și a încheiat apelul. Rămânea doar Elena. Iura nu putea găsi cuvintele potrivite. Le răsucea în mintea lui, în fel și chip. Apa s-a răcit complet. A devenit destul de melancolic. A decis să continue acest lucru în pat. Dar, imediat ce s-a întins, a adormit. Dimineața s-a trezit, s-a plâns puțin că nu a terminat ce a început. S-a spălat, s-a îmbrăcat și a coborât la micul dejun. Terminând omleta, s-a gândit ce să-i spun fiicei. Cu ce să încep? Era vinovat față de ea pentru atât de multe. În cele din urmă, Iura a băut un pahar de coniac, a luat telefonul mobil în mână, a găsit numărul Elenei. A fost dezamăgirea lui. Numărul era inaccesibil. Atunci a sunat pe Denis, dar nici la el nu a reușit să ajungă. O presimțire neplăcută l-a înțepat pe Iura în coastă. A sunat pe Nikita. Liniște! A fost complet disperat și a sunat la soacra sa, dar nici iubita nu a răspuns la apel. Iura s-a ridicat. A început să se plimbe prin cameră. Ce se întâmplă? I-au luat fiica? Nu doar că au mutat-o în alt loc, ci l-au șters din viața Elenei? Este corect așa? Și ce să facă acum? Iura a sunat din nou și din nou pe toți pe rând, până când l-a luminat. Dima, asta e cine poate ajuta. A vrut să trimită pe Pavel după vagabond, dar în ultimul moment s-a răzgândit, a plecat el însuși. La vagabond. Dima nu era. Iura a întrebat lucrătorii adăpostului dacă l-au văzut pe Dima. Unul dintre ei, un băiat student cu miustăți subțiri, a declarat cu bucurie. Dima nu mai vagabondează. Cum? S-a mirat Iura. Unde este? Se bucură de viață. I-au apărut rude. Au venit recent. L-au luat. Au promis să-l ajute, să-l așeze în viață. Iată cum se întâmplă. Ce rude! O femeie în vârstă, toată elegantă. Se vede că are bani, cu pălărie. Bunica lui de gradul 3. A promis să-i lase moștenire lui Dima, uite așa. Iura s-a întors acasă șocat. I-au luat chiar și pe Dima, ca să nu aibă Iura nicio șansă să-și recupereze fiica. Seara, Iura s-a înveselit. Probabil, totul este spre bine. Elenei îi era rău cu el. Iar Strelnicova a iubit-o întotdeauna ca pe propria fiică. Și el era nebun după Elena. O considera fiica lui. Lui Dima i-a fost foarte bine. Câți vagabonzi pot să se laude că au fost luați sub aripa unei bătrâne cu bani? Probabil. Puțini. Cu aceste gânduri, Iura s-a dus la culcare. Pe Anna a concediat-o. La locul ei a revenit Lilaț, era fericită să lucreze din nou pentru Kariakin, deși nu-l saluta. Comunica rece și oficial, păstrând în continuare în inimă puțină supărare. După o săptămână, s-a dezghețat, iar ei doi, ca înainte, încă de pe vremea Tatianei, stăteau lângă șemineu și beau ceai. El îi povestea Lilei despre cum a vizitat prima sa dragoste. Lila asculta și îi turna apă fierbinte în ceașcă. Apoi s-a întors Petrovici. Nu m-am întors pentru tine,
Idiotule, m-am întors pentru păsărică, l-a avertizat el sever. Ce au făcut cu ea? Cât am lipsit? Au făcut întreținerea? De câte ori au schimbat uleiul? Unde este acest idiot care a învârtit volanul în locul meu? Ești tu. S-a uitat la Pavel. Acesta a ridicat mâinile în sus. Nu eu, Tolic. El este acolo, în garaj. De la el se cere tot. S-au întors câțiva cameriste. S-a întors grădinarul. Toți, după o vreme, l-au iertat pe Iura, deși a fost greu să-l ierte. A reușit să le bea sângele multora în acești ani și și-a câștigat reputația de tiran. Iura în fiecare zi vizita mormântul soției, îl spăla, schimba florile, repetând: iartă-mă, Tatiana, nu voi putea răscumpăra vina în fața ta, dar totuși voi cere iertare. Și pentru asta iartă-mă. El îi povestea despre fiica sa, despre cât de bine este Elenei cu nașul și bunica. În cea mai mare parte, aceste povești erau, desigur, fanteziste. De fapt, Iura nu putea să ia legătura nici cu prietenul său, nici cu familia lui, nici cu soacra, nici cu fiica. Odată, a intrat în camera Elenei, a stat pe patul ei, a privit fotografiile agățate pe pereți. Deodată a văzut cum ceva a strălucit în dulap. Iura a deschis dulapul și a rămas uimit. Era rochia Tatianei, aceeași cu care Elena a mers la balul de absolvire, pe care a ascuns-o atâția ani în dulap de tată. Iura a scos-o, a pus-o pe pat. Apoi s-a gândit puțin, a împăturit-o și a dus-o jos. S-a urcat în mașină, a ajuns la cea mai apropiată oficiu poștal, a întrebat operatorul: pot trimite un pachet în străinătate? Lucrătoarea poștală, mestecând gamă, i-a pus în față un formular. Completați. Numai că durează foarte mult și costă scump. Vă va ieși cam scump. Nicio problemă. A zâmbit Iura, a băgat rochia într-un pachet, a scris pe ea adresa Strălnicovilor, a indicat-o pe Denis ca destinatar. Lucrătoarea a întrebat: aveți nevoie de notificare? Da. Textul îl dictați? Elena a uitat acasă ceva important. Mama a cerut să transmit. A răspuns Iura, s-a întors acasă cu inima ușoară. Fiica plecase, dar au rămas alături tovarăși devotați, care au putut să ierte toate ofensele din trecut. Au rămas alături și prieteni noi, pe care Lilia îi numea cu drag Pavel și echipa lui. Pavel a devenit un oaspete frecvent în bucătăria lui Cariachin, mânca pentru trei și povestea povești din armată, din care Lilia se făcea roșie, iar Petrovici râdea cu poftă și cerea să repete. Pavel pleca mai devreme decât toți, întrebând: așa că trebuie să plecăm repede. Iura Alexivici, Pavel Petrovici, om cu același nume, Lilia, vă doresc tuturor poftă bună. Mulțumesc, Pavel. Transmite salutări soției și copiilor. Ai luat ceva bun cu tine. În frigider este o plăcintă cu vișine, proaspătă. Am făcut-o dimineața. Pavel pleca cu plăcinta în mână. Ceilalți se împrăștiau. Seara, casa se goi. Doar se auzea cum vântul urla pe pod și în țevile șemineului. Iura stătea mult timp în sufragerie lângă foc. Citea cărți, la care dintr-un motiv oarecare nu avusese timp înainte. Apoi mergea la culcare. Dimineața încerca să se trezească mai devreme, ca să aibă timp să se plimbe înainte de muncă, să respire aerul proaspăt și răcoros. A început să alerge. După micul dejun pleca, ca de obicei, dar acum se întorcea mult mai devreme. Lilia se mira la început. Cum? Ați muncit deja, Iura Alexivici? Nu mai mergeți la birou sau la fabrică? Nu, răspundea el, încercând să fure de pe masă ceva gustos. Și ce? Nimic. Spălați-vă pe mâini și așezați-vă. Cina este gata. Petrovici a adus coaste. Fiul lui vânează. Le-am copt cu cartofi. Și chemați-le pe Pavel. Unde este din nou? Se răcește totul. La masă se aduna o mare companie din menajere. Lilia, Petrovici, Pavel, ceilalți paznici Iura. Cina se întindea uneori pe 2 ore, ca fiecare să aibă timp să se exprime și să fie auzit. După cină, Iura îi conducea pe toți acasă. Se plimba în bucătărie, în timp ce fetele și Lilia făceau curățenie. Degustau coniac cu Petrovici. Odată, Lilia a observat: s-a schimbat. Al nostru Iura Alexivici. Uite cum a devenit. Ludmila, e o plăcere să-l vezi.
Petrovici a suspinat. S-a schimbat. Dar la ce bun! Elena a plecat. E puțin probabil să se întoarcă după toate acestea. Tu ai reveni? Lilia s-a gândit. Nu știu. Poate că m-aș întoarce. Odată. Rămânând singur cu sine în casa goală, Iura adesea răsfoia fotografiile din albumul de familie. Deja trimisese fiicei sale câteva pachete, ca să nu-i fie dor de lucrurile dragi inimii în noua viață. Apoi s-a hotărât să-i scrie o scrisoare Elenei. A gândit mult ce să spună și cum. A încercat să transpună pe hârtie conversația telefonică neîmplinită cu fiica sa. În cele din urmă a scris doar 2 cuvinte. Iartă-mă! A trimite scrisoarea a fost o adevărată tortură. De câteva ori a venit Iura la poștă, a umblat în jur, neavând puterea să intre. Se râdea de sine, de lașitatea sa, apoi se urca în mașină și pleca. Abia la a 7-a încercare a trimis scrisoarea. Dar aceasta s-a întors la el după 3 luni. Destinatarul nu s-a prezentat. Iura s-a descurajat complet. La început, prezența prietenilor în casă îl bucura, îl ajuta să nu se simtă singur din cauza plecării fiicei. Dar cu fiecare zi, dorul îl devora tot mai mult. Coriachin a început să vină la adăpostul unde lucra Elena. Observa cum lucrează fetele. Ele îi aminteau de fiica sa. Într-una din acele zile, un voluntar s-a apropiat de Iura și l-a întrebat. Te văd adesea aici. Cauți pe cineva? Iura s-a alarmat. Nu, doar privesc. Fiica mea a lucrat aici. Elena Coriachina. Elena? Da, îmi amintesc de ea. Ce mai face? Unde a dispărut? A plecat. A zâmbit Iura. Mi-e dor de ea. De aceea vin să văd pe voi. Îmi imaginez că ea stă acolo. Înțelegi? Voluntarul a dat din cap. Înțeleg. De ce să nu înțelegi? Vrei să te alături nouă? La distribuție ne lipsesc mâini. Nu știu dacă mă voi descurca, s-a rușinat Iura. Nu am mai făcut așa ceva înainte. Te vei descurca. Hai să mergem. Fetele îți vor arăta tot. Iura a luat o ladă în mână, a început să pună supă în farfurii, pe care le întindeau oamenii fără adăpost, flămânzi, care primeau aici o fărâmă de grijă și puteau, măcar pentru o clipă, să prindă din nou acel sentiment minunat când ai o casă și o familie, un scaun confortabil și supă. Fiecare dintre cei care se apropiau îi spunea lui Iura, îți mulțumesc, Dumnezeu să te salveze, mulțumesc, omule, mulțumesc. La început, Iura răspundea cu un gest din cap, apoi cu un zâmbet, și deodată și-a dat seama că îi place. Îi place să facă viața acestor oameni puțin mai plăcută, să se simtă parte din ceva mare și bun. Așa că, de aceea Elena se ocupa de asta, s-a gândit el. Iura a venit și a doua zi, și apoi. A stat la distribuție, a învățat să curețe cartofi și să frământe aluat pentru chifle. De câteva ori a spălat vase. Voluntarii îl numeau cu drag unchiul Iura. Le plăcea foarte mult. Iura a cumpărat după o săptămână alimente și haine, le-a adus cu mașina la adăpost, le-a împărțit oamenilor fără adăpost. Aceștia se apropiau de el, îl băteau pe umăr, îi mulțumeau. Iura era fericit. Unul dintre voluntari, care în tot acest timp a comunicat în secret cu Elena, i-a scris ei, atașând o fotografie cu tatăl. E grozav. Elena i-a cerut să nu spună nimănui unde este, cu cine, să păstreze toată comunicarea lor secretă. Deși locuia cu nașul, încă se temea că această viață liniștită și fericită s-ar putea încheia brusc după sosirea tatălui. Elena s-a stabilit în Cehia, a intrat la universitate, învăța și lucra într-o librărie, iar în weekenduri lucra ca chelneriță la o cafenea din apropierea casei. Locuia într-un cămin, învăța să se descurce singură, să spele, să gătească, să facă curățenie și era în al 7-lea cer de fericire. Bunica i-a dat un cec cu o sumă considerabilă. I-a spus că este moștenirea Elenei. Desigur, ea a început imediat să cheltuie banii pe adăposturi, unde lucra ca voluntar și aici, când avea timp liber. Se suna des cu Denis. El întreba. Ei, cum îți place viața liberă? Ai mâncat astăzi? Elena râdea. Am mâncat. Nu există nimic mai gustos decât mâncarea gătită cu mâinile tale, târziu seara, după muncă și înainte de a învăța noaptea. Denis, ai pierdut multe în viața asta. De ce? Râdea Strălnikov.
Am trăit așa în anii de studenție. Sau crezi că mi-au căzut banii din cer? Nu sunt tatăl tău. Elena își amintea adesea de tată. La început în coșmaruri, se temea că el o va forța să se întoarcă. Apoi, deodată, s-a prins că este dor. Da, îi era dor de tată. De aceea, de acel om egoist, rău, care nu odată a ridicat mâna asupra ei, făcându-i rău. Nu voi ierta, își spunea Elena în acele momente. Nu voi ierta pentru mama. Odată, a primit un mesaj de la un voluntar cunoscut. El i-a trimis o fotografie în care Iura împărțea haine. Elena a sărit de pe pat. Ce? A sunat imediat cunoscutul, cerându-i să explice ce se întâmplă. A aflat că tatăl ei lucrează deja de câteva luni la adăpost. Ajută și alte adăposturi din oraș. Cumpără din banii săi haine, medicamente pentru oamenii fără adăpost și hrană pentru câini. Despre el scriu ziarele locale. A avut interviuri. La toate întrebările despre motivul pentru care Iura a decis să înceapă să ajute pe cei nevoiași, el răspundea: totul este datorită fiicei mele, Elena. Ea m-a învățat să iubesc. Ea este singura care mă face om. Și nu sunt singurul care crede asta. Elena s-a simțit la început suspicioasă. I se părea că tatăl se prefăcea că este bun, că a început o nouă joacă de-a lui, pentru a-i spăla creierul ei și tuturor celorlalți. Apoi, când Elena va cădea în capcana bunătății sale, va crede că tatăl s-a schimbat și se va întoarce acasă. Dar cu cât o urmărea mai mult pe tată, cu atât mai mult se convingea că Iura a devenit într-adevăr o altă persoană. În cele din urmă, după un an de la plecare, Elena s-a hotărât să-și viziteze tatăl. A cerut lui Nikita să-i facă companie. Dar el a refuzat politicos. Nu pot, Elena. Eu sunt acum un om ocupat. Mă vor mânca dacă merg cu tine, așa frumoasă și tânără cum ești, înțelegi? Nikita le-a prezentat recent întreaga familie logodnicei sale, Susan. Era o fată uimitoare. Educată, frumoasă, dintr-o familie bună. Elenei i-a plăcut. De câteva ori au vizitat-o cu Nikita, până când Susan a aflat că a crezut greșit tot timpul că Elena este sora lui Nikita. După aceea, vizitele lor s-au oprit. Lui Nikita îi era rușine, dar nu îndrăznea să-i contrazică logodnica. Și înțelegea perfect de ce Susan era gelos pe el în legătură cu Elena. Sunt tânără, dar aș contesta frumusețea, a râs Elena, aruncând o privire în oglindă. Oh, lasă, ești frumoasă, îi voi spune, cât timp Susan nu aude. Elena s-a apropiat mai aproape de oglindă. Pe rama ei era o fotografie cu Tatiana, pe care i-a trimis-o tatăl. Cu fiecare zi, Elena găsea tot mai multe trăsături ale mamei pe fața ei. Și aceasta o bucura enorm, căci o considera pe mama sa o frumusețe, iar pe ea nu. Nu îi se făceau adesea complimente. De fapt, doar după mutare Elena a încetat să se considere ciudată, stranie, urâtă. Își amintea cu râs cum o jigniseră la școală, pe Lera cea mereu nemulțumită și gașca ei. Totul părea atât de departe și neimportant aici, în noua ei viață. Elena a venit cu o lună înainte de ziua ei de naștere, în vacanță. Apropiindu-se de casă, s-a strâns într-un ghem de frică. Ce va fi? Cum o va întâmpina tatăl? Va reuși să se întoarcă? Spre marea ei bucurie, porțile au fost deschise de Petrovici. Elena nu și-a crezut inițial ochilor. A ieșit din mașină, s-a apropiat de bătrân. Pentru a-l atinge și a se convinge, Petrovici nu era o iluzie. El a râs. Ce ai, Elena? Te-ai lovit la cap? Petrovici. S-a aruncat ea în brațele lui. Ești aici? Cum? Tatăl tău, un bucată de idiot. A decis brusc să se căiască și să-și îndrept toate păcatele. Nu știu de ce. Se dovedește a fi o persoană plăcută, mai ales când bea. N-aș fi spus asta niciodată, dacă nu l-aș fi văzut cu ochii mei. I-am turnat eu. El a luat-o pe Elena de braț, a dus-o în casă. Întâlnind un tip zdravăn în geacă de piele. Elena s-a tensionat. A cine este acesta? Acesta este Pavel, a zâmbit Petrovici. Elena și-a amintit de el. El și câțiva oameni o prindeau atunci în vie. A tremurat. Pavel s-a aliniat lângă ei. Elena Iurievna, trebuie să vă cer iertare înainte de a pleca. Îmi pare rău că am îndeplinit orbeste cererile tatălui dumneavoastră, fără să mă gândesc la cum vă este.
Iertați-mă. Din ochii lui Petrovici, Elena a înțeles că autorul acestui discurs este el. A întrebat șoferul. Tu l-ai învățat? Eu, a strălucit Petrovici cu mândrie. Iartă-le, Elena. El este un om bun. Doar că uneori este puțin prost. Și laș. Da, Pavel? Prost, ca un cizmar. Laș, ca un iepure. A raportat el și a plecat în garaj. Șeful nu este acasă. S-a mirat Elena. Petrovici a dat din ochi. Ce? El este acum un om ocupat și sfânt. Până la 5 la birou, apoi merge la adăposturi. Toți îl cunosc acolo ca pe al lor, îl numesc unchiul Iura. Da, am auzit, a spus Elena și s-a corectat imediat. A citit știrile. Au intrat în casă. I-a întâmpinat Lilia cu un strigăt puternic, îmbrățișând-o pe Elena. Fetița mea! Iată-ne! Ne-am întâlnit! Cum ai crescut? Da? Ai devenit frumoasă! Ei bine! Nația! Ai găsit deja un logodnic? Căci am un nepot. Pot să te prezint. Nu trebuie, a râs Elena. Mie acești logodnici îmi sunt pe gât. Ce miroase atât de bine? Nu cumva sarmale. Dacă aș fi știut că vii, aș fi gătit ceva mai serios, dar doar varză, sarmale de post. De ce nu ai sunat? Păi, nu știam că sunteți toți aici, a ridicat din numeri Elena. E atât de ciudat, totul ca înainte. Doamne ferește, au spus simultan Petrovici și Lilia. Au râs. Să nu-ți mai aud gura. Lilia a adus-o pe Elena în sufragerie. Ca înainte, nici în visul meu cel mai rău nu vreau. E atât de bine. Spală-ți mâinile și așează-te. Acum îți aduc o farfurie. Tacâmuri. Pavel, ajută-mă. Hai, Elena a rămas singură în sufragerie. Era atât de ciudat să stea din nou aici. Camera arăta ca o viziune din viața trecută. Atât de ireal. Aici, pe covor, se juca cu mama ei la domino. Cât de demult a fost asta? Aici, tatăl ei a lovit-o. Aici a râs de mihina, cât de bine se simțea făcând asta. Și iată că este din nou aici. Deloc asemănătoare cu acea fetiță, cu micuța Elena, nici cu fata pe care o controla tatăl. Acum nimeni nu îndrăznește să o controleze. Nu se teme de nimeni și este gata să se apere. Elena și-a întins brusc umerii, a zâmbit, a făcut o respirație adâncă. A auzit pași în spate, a întrebat. Lilia, unde sunteți? Mi-e atât de foame. Elena s-a întors, l-a văzut pe tată. Iura stătea în ușă și zâmbea prost. Elena, ești tu sau eu visez? Elena a făcut un pas înainte. Eu sunt. Salut. Iura a râs, s-a aruncat spre ea, a strâns-o în brațe și a plâns. Fetița mea! Fetița mea a venit! Elena a fost inițial șocată de această întorsătură, dar apoi s-a dezghețat, a îmbrățișat-o pe tată și a bătut-o pe spate. Plângi? Și eu sunt bucuroasă să te văd, tata! Petrovici și Lilia, care apăruseră în sufragerie, văzându-i pe Iura și Elena, s-au retras cu grijă în bucătărie. Acolo au dus și pe Pavel, care se îndrepta cu pași voioși spre sufragerie pentru cină. În timp ce toți terminau de mâncat sarmalele în bucătărie, Iura și fiica sa s-au așezat pe canapea în fața șemineului și s-au împărtășit unul altuia ce noutăți s-au întâmplat în viața lor în acel an. Îți place să ajuți? Sau faci asta ca să-i placi mie? A întrebat direct Elena. Iura s-a scărpinat în ceafă. Îmi place să ajut. Eu am putut ajuta pe alții tot acest timp. Acum încerc să recuperez. Văd în fiecare dintre acești vagabonzi pe mine. Înțelegi? Și eu am avut nevoie. Nu de haine, de altceva. Și mi-au dat asta, când mi-au pus o ladă în mână împotriva voinței mele. Elena a râs. E grozav că ți-ai găsit o ocupație pe plac. Dar tu, a întrebat Iura, ți-ai găsit o ocupație pe plac? Îi cheltuiesc banii bunicii pe hrană pentru câini, medicamente și mâncare. Învăț. În curând voi putea deveni veterinar. Voi deschide propriul meu cabinet. Așa că da, probabil că am găsit. Ai primit rochia? Elena a zâmbit. Da, o port uneori. E atât de frumoasă. Fotografii. Și pe acestea. Am pus una pe oglindă, pe cea cu mama. De ce?
Iura nu a înțeles. Ca să mă compar cu ea. Semăn cu ea, nu-i așa? Măcar puțin. Sunt și eu frumoasă. Iura a suspinat brusc, ca și cum ar fi fost dezamăgit. A luat fiica de mână. A bătut-o. Elena, nu trebuie să te compari cu nimeni, nici măcar cu mama. Ești frumoasă. Ești cea mai frumoasă. Auzi? Nu ți-am spus asta, deși ar fi trebuit. Acum îți spun. Ești frumoasă. Ești deșteaptă. Ești cea mai bună. Auzi? Elena s-a emoționat de acest flux de iubire. A dat din cap în semn de acord. Aud, mulțumesc că ai spus. Când le-a foame, iar pe masă nu a apărut nimic, a trebuit să meargă în bucătărie. I-a întâmpinat râsul și fața vinovată a lui Pavel, care termina ultimul sarmale. Știam că veți mânca tot. Fetița a venit acasă flămândă, iar eu nu am ce să-i dau de mâncare. Cât poți mânca? Nu te hrănesc acasă. Doar sarmalele tale sunt o operă de artă. A încercat să se justifice Pavel, dar elocuența lui nu l-a salvat de o ușoară lovitură pe frunte. Elena a comandat pizza. Ea și tatăl au cinat cu ea chiar în bucătărie în compania lui Petrovici și Lilia. I-au condus. Apoi s-au urcat în camerele lor. Elena a deschis ușa fără a avea așteptări speciale. Dar ceea ce a văzut a impresionat-o profund. Micul ei măsuță, aceeași măsuță de toaletă pe care Iura spusese cândva că a aruncat-o, stătea în fața ei. Iar pe ea erau toate lucrurile mamei, parfumurile și periuțele. Elena a plâns, s-a așezat pe taburetul Tatianei, s-a privit în oglindă și a început să se aranjeze. Apoi a intrat la tată, pentru a-i mulțumi pentru un astfel de cadou. Dar Iura dormea deja. Elena s-a apropiat pe vârfuri de patul tatălui și l-a sărutat pe frunte. Iura a murmurat în răspuns, Tatiana, Tatiana. Elena a zâmbit și a ieșit din cameră, închizând ușa în urma ei. L-a mulțumit tatălui deja la micul dejun. L-a întrebat. Cum l-ai găsit? Unde? Tu l-ai aruncat. Iura s-a rușinat. Nu l-am aruncat. L-am ascuns pe pod. De ce? S-a mirat Elena. Voiam să-l ascund, ca să te gândești mai rar la mamă. Am crezut că așa te pot salva de a repeta soarta ei, a recunoscut Iura. Nu aș fi putut să-l arunc. Este amintire. Și eu am această amintire. Chiar dacă, privind la această măsuță, simt o vină infinită față de mama ta, față de Tatiana. Elena a dat din cap. Da, înțeleg. După micul dejun, au ieșit în grădină pentru o plimbare. Au auzit cum lângă casă s-a oprit o mașină și s-au mirat, deoarece nu așteptau pe nimeni. Petrovici a deschis porțile și a alergat spre Elena, confuz. Scuzați-mă, acolo pentru dumneavoastră, Elena Iurievna. Cine? S-a încruntat Elena. Un tip cu mustață. Nu știu. Să-l las să intre. Acum, a răspuns Elena. S-a apropiat de porți, a aruncat o privire pe fereastră. Se aștepta să-l vadă pe Nikita sau pe Ivan Mihin, dar nu pe Dima. Dima, a strigat ea, deschizând porțile. Dima, ești tu cu adevărat? Dar cine altcineva? A râs el, îmbrățișând-o pe Elena. Salut! Ce mai faci aici? Nu te supără nimeni. Nu trebuie să te salvezi? Nu. Elena s-a uitat la el. Te-ai schimbat. Ești atât de matur. Spune-i bunicii tale mulțumesc pentru asta. Și pentru mustață. A răspuns Dima. Elena nu a comunicat cu bunica. Nu a putut să ierte Ludmilei că a abandonat-o după moartea fiicei. Era recunoscătoare pentru contribuția ei la salvarea sa, dar nu mai mult. Ludmila nu i-a impus Elenei compania ei. I-a dat un cec și a dispărut. De care Elena, spre rușinea ei, era fericită. Pentru că nu știa despre ce și cum să vorbească cu această femeie. Practic, străină pentru ea. Dima a povestit că Ludmila l-a găsit acum un an lângă adăpost. I-a propus o afacere ciudată. Îmi este singurătate. Sunt o bătrână singuratică, care a pierdut tot ce se putea pierde, în afară de bani. Am mulți bani. Poate că ești de acord să devii partenerul meu, dacă îți plătesc? Ce zici? Dima s-a speriat. S-a retras de bătrână. Partener? O să trăim împreună, ca soț și soție. Ludmila a râs. Nu, prostule. Ce prost ești.
Vei fi oaspetele meu. Vom trăi separat. Vom dormi în camere diferite, dacă te interesează. Vom lua prânzul uneori. Vom merge la golf. Dima s-a gândit. Și pot cere ceva, în afară de bani? Nu am nevoie de ei. Ludmila a râs din nou. Uite, ce vrei? Vreau un loc de muncă, a declarat Dima. Numai bun, cinstit. Ei bine, și să plătească decent. La un astfel de loc de muncă nu te vor lua fără educație. Ești gata să înveți? A întrebat Ludmila. Dima a dat din cap. Sunt gata. Au plecat împreună în aceeași zi. S-au stabilit în vila Ludmilei. Dima, care visa să devină inginer, s-a interesat de munca de grădinar, a observat cum lucrează acesta. Uneori cerea să-l învețe să folosească un instrument sau altul, dacă avea timp. Și a descoperit într-o zi dragostea pentru plante, îngrijindu-se de ele. Și, în cele din urmă, a declarat, nu am nevoie de universității. Vreau să fiu grădinar. Ești de acord, Ludmila Sergivna? Ea a ridicat din umeri, privind cerul apus. Grădinar. Ei bine, dacă vrei să rămâi pentru totdeauna burlac, atunci, cu plăcere. Dima s-a încruntat. Și ce legătură are una cu alta? Uite la Pablo, care vine la mine. Nu are soție, nici prietenă. Știi de ce? De ce? A întrebat Dima. Pentru că Pablo nu are bani. Îi ajunge doar să mănânce seara și să-și alimenteze mașina. Vrei o astfel de viață pentru tine? Dar eu voi fi diferit. Voi munci mai mult, voi câștiga mai mult. A propus Dima, bătrâna a ridicat din umeri din nou. Fă cum știi. Eu nu-ți interzic nimic. Te avertizez doar. Un an întreg Dima a muncit mai întâi pe terenul Ludmilei, apoi pe terenurile vecinilor ei. A învățat meseria. A învățat să facă figuri din verdeață. Așa de bine, încât au început să-i plătească pentru muncă și să-l invite la ei. S-a format o întreagă coadă de clienți. Dima a început să se plimbe cu camioneta lui nouă prin cartier, ascultând muzică în timp ce lucra, și pentru prima dată în viața lui nu voia să fugă nicăieri, să plece. Era pe locul lui, se ocupa de ceea ce îi plăcea. Ce altceva mai trebuie? Totuși, în fiecare noapte, se uita la fotografiile Elenei în vechiul său telefon mobil. Sufla și se gândea că are totuși o afacere nerezolvată, care îi împiedica să trăiască liniștit. A strâns bani, nevrând să-i ia de la Ludmila. A aflat de la Denis că Elena va veni acasă în curând. A venit după ea. Deci, crezi că grădinarii sunt băieți pierduți sau le poți oferi o șansă? Ce crezi? A întrebat el. Elena a zâmbit. Cu siguranță, a doua.